Salutare tuturor și bine m-am regăsit la Curiosity 300. 300? 303? 303 e. O fi 303? 303. Asta trebuie să fie. 303. De 303? Zi mai tare. 303. 303. Ăla e. Și suntem aici în studio împreună cu invitatul nostru absolut special, rezerva noastră de lux, atunci când Ronaldo e ocupat, îl pe Messi. Exact. Nu, asta poate să supere. Asta poate să supere. Pe cine? Messi să fie rezerva lui Ronaldo? Sau invers, habar n-am, Okay. nu știu, nu prea mă uit așa Poate de des la să fotbal. supere. Nu știu care dintre ei mai joacă. Joacă amândoi, nu? Dar pe bani. Iarăși, comentariile vis-a-vis de Ronaldo și Messi pot să supere. Și tu nu vrei să supere pe nimeni? Nu. Alex Cosma nu va deranja pe nimeni astăzi, deși m-a întrebat înainte să ne înregistrăm dacă jucăm good cop, bad cop. Poți să faci ce vrei tu, să știi. Este un spațiu safe, poți să spui traumele, poți să traumatizezi. Ok. Așa facem. Oamenii de aici sunt întotdeauna pregătiți să audă și idei care poate nu sunt familiari. Cel puțin așa sper. Începem? Da. Ești pregătit? Da. Alex Cosma, ca de obicei. Alex, poți? Da. După care, Alex, mai stai un pic. Super. M-am dus la un film. Cel mai relaxat om pe care l-am putut întâlni și este alături de noi acum în studio. Așadar, încă o dată mulțumim lui Alex Cosma. Atenție, cad mere. Aveți collab pe acest video, puteți să-i dați click să vă abonați acolo. Îl ajută. E la început de drum. Poate de aici înainte, sky is the limit. Da. Să ducem educația în 2026. Da. Se duce educația. Se duce? Se duce educația în 2026. Se duce în 2026. Se duce. Fii atent, hai că totuși ți-am pregătit ceva. Spune. Până când începem, am mers până în fundul internetului și am găsit sursa. Nu știu dacă ai auzit de acest clip. Nu. Hello? Yes, what? What? You really want to know? Yes! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! What's your name? What? What's your name? Tony! Fuck you! Fuck you! What's your name? What? What's your name? Ezekiel! Ezekiel? That fucking sucks! Hey! Guess what I did last night? Don't you fucking bring my mother to this? My mother? Guess what I did? What? I built that fire over there. And then I fucked your mother next Fuck you! Oh, fuck you! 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 Vezi că n-ai voie în primul minut să pui toate jucăturile. Parcă nu așa era, că trebuie să trec un pic. Ca să fiu... Daniel, mai pune tu niște bipuri aici, că sunt prea multe, dar aceasta este sursa originală. Mai era ăla cu papagalii. Le-am mai văzut, am văzut restul, dar nu știam. Ăla cu papagalii l-ai văzut, cred că eu pe ăla l-am prins. Cine poate să știe? Eu m-am apucat să fac recenzii la film ca să am un repozitoriu de unde să mă leg să-mi dau seama că eu am văzut filmul ăsta deja. Atât de multe meme-uri? Nu zic, nu mai țin minte nici filmele, dar aminte să țin minte chestiile astea. Apropo, da, uite, challenge. Câți dintre cei care ne urmăresc reușesc să țină minte cum s-a terminat unul dintre filmele lor favorite? La un nivel minim de detaliu. Eu, spre exemplu, am probleme să-mi aduc aminte cum se termină Tăcerea miilor. Sau oricare dintre filmele cu Batman. Nu. Ultimul știu cum se termină cu Batman. Celelalte nu știu. Vezi? Adică eu cred că este o ocazie foarte bună să uiți ca să poți să mai la niște filme bune, pentru că am așa un feeling că o să se întoarcă foarte multe chestii vechi. Văd tot mai mulți oameni care... oamenii să fac recenzii la filme din anii 90. Anii 90. Nu le-au văzut. Se întorc anii 90. Da. Copilăria noastră, a mea cel puțin. Da. Se întoarce în forță. Eu am propovăduit, am spus că vine apocalipsa social media, pentru că oamenii văd atât de mult slop. Da. Am niște slop pentru tine astăzi, dacă vrei. Nu mult, nu vreau să te stresez, dar e atât de mult slop încât oamenii o să refuze să mai intre pe social media în curând, cred eu, pentru că dacă nu este slop ad literam, este slop scris de oameni cu AI, știi? Da. Mă, eu asta sper, să supraviețuim până când oamenii se satură de treaba asta. Da. Asta e scopul meu final, cel puțin. Eu cred că noi vom supraviețui. Eu cred că noi avem o șansă bună. Trebuie doar să trecem dincolo de dealul numit TikTok. De asta nu implementez nimic. Rămân așa pe vechi, cu speranța că se întorc lucrurile. Da. Caii n-au supraviețuit ideea astea.
Da. Da, dar nu exista... Bine, exista o industrie a calului, dar nu exista o națiune a calului. Ok. Avem speranță. Așadar, bine v-am regăsit la Curiosity 303. Vreau să mai arăt totuși câte ceva, nu suntem doar pe înjurături și pe melodie aici. Am găsit cea mai tare chestie de săptămâna asta. Este o instalație de artă de undeva din Japonia. Încerc să-i găsesc eu o sursă. Așa se numește. O instalație de artă din Japonia, Design a Exhibition Neo se numește, și atrage foarte mulți oameni care fac chestiile astea. Come on, e destul de veche. Ai mai văzut-o? Da. Hai, fă cu mine. Nu. Chop it. Uite-te la dată. Intră pe YouTube și vezi când e publicat. Este destul de recent. Un an. Un an. E destul de recent. Un an. 2 luni. 2 luni? 2 luni. Este destul de recent. Și mai vechi de atât. Uite, și mai există ăsta cu Pull It și Tap It și sunt toate chestiile astea. Japonezii au lansat acest trend nou cu tot felul de chestii cu gesturi și i-am văzut pe cei care au creat instalația de artă. Chestia nu răspunde la gesturi. Sunt doar niște filmulețe și oamenii fac chestia aia crezând că îi urmărește un senzor. Și din toată povestea asta s-a născut inclusiv un canal de YouTube, I Went Down the Rabbit Hole Hard, există acest Too Lazy to Fit. Și oamenii au început să joace cu conceptul ăsta. Sunt tare curios dacă vom vedea și de la noi ceva de felul ăsta. Uite, spre exemplu, pui chestia asta mare pe un televizor și cu copiii rub. Pot să dau și cu sunet, ia să vedem. Sper să nu fie muzică cu drepturi. Așa, da, o să tai muzica. Să faci ca ăla, da? După care pull, trage. Și poți să faci și fitness din chestia asta. Eu cred că poți face o sală numai pe meme-uri. Ok. Nu? Nu e drăguț? Ba, sunt sigur că există. Uite, și au început oamenii să le preia. Asta, spre exemplu, s-a viralizat. Asta e cea mai virală dintre toate. Say hi. Ia uite ce tare e. Nu e tare? Ba da. Very good. Și acum walk. Hai, Alex, mergi cu mine. Am făcut 4 km până aici, lasă-mă în pace. Și Ai venit pe jos? Am venit pe jos și până la urmă a trebuit să iau Uber. Ok. Pentru că erau toate curțile vis-a-vis de parcul Herăstrău, de treaba aia cu plimbare, erau toate închise. Și pe la calea ferată n-am putut să trec, era dita mai trenul. Ok. Și am zis, ok, hai să o colez. Și am făcut 4 km, am luat Uber și am ajuns aici. Deci se pare că până la urmă la origine este acest Danila Szczegielski. Lately my content has been copied a lot, so I had to tweak the video a bit and upload a fresh version. Deci se pare că este un tip din Rusia, uite-l. Bă, intră pe canal, eu zic că trebuie să fie mai veche treaba asta, că am văzut-o eu de ceva vreme. Dar nu știu că... uite, putem să intrăm. Este un tip care... E un tip. E un fotograf de nunți. E un fotograf de nunți zic care... zic pe canal să intri. Pe care canal? Pe canalul de YouTube ăla, așa. Ăsta? Ok. Da, mai ai dreptate. Dar cel mai vechi are 3 săptămâni. De la videos. 2 luni. Bine. Down the rabbit hole we go! E recent. Hai că când e bun, pare vechi. 2 luni. Deci când ceva pare original, pare și vechi în același timp mai nou în lumea noastră în care ne vârtim. Da, mi-l aduc aminte ca fiind mai vechi de 2 luni. În fine. Deci, artă imersivă, da? Apropo de Pull It. Iar, uite, japonezii chiar au implementat chestia asta. Pull It. L-am auzit pe filmul aseară că zicea shit. Și l-am auzit eu într-o parte a casei, nevastă mea cealaltă parte a casei și am ieșit amândoi supărați pe el că ce a zis. Și eu, ce am zis? Și a zis, ai zis cumva shit? Și avea foaia de hârtie, paper shit. Sau shit of paper. El se juca acolo și ducea acolo și... Adică aia ca I want a shit on the bed. Yes, I want a shit on the bed. I want a shit on the bed. Și a mai fost una, unește cu ulai. Și am zis și mai extra și lui bunic să nu-i ziceți nimic, că nu știe și... cineva i-a zis pe urmă să nu mai zică și apoi, un într-una zicea.
că el nu înțelegea ce e în regulă. Adică, și restul. Bine, mergem mai departe. Mergem mai departe. Hai să avansăm. Așadar, qu'est-ce que vous avez préparé pour aujourd'hui? Pour aujourd'hui, nous avons préparé le devoir. Bravo, Merci. cum se zice? Nu, pupil? Copain e prieten, nu? Copain e prieten, da. Hai să dăm câte două știri locale. Petit enfant. Săptămâna aceasta ne-au survolat iarăși rușii cu dronele, oui. Iar România se pregătește să cheltuiască 400 de milioane de dolari pentru drone izraeliene fabricate la noi, probabil cei de la Elbit. Și acum ne uităm un pic la drona asta care este plină de senzori, doar că nu are om. Yep. Mai mult decât atât, în același timp ce ne survola drona aia rusească care a ajuns până pe la Focșani aproape. 3-4 județe, incredibil. Da, s-a plimbat, a făcut un sightseeing. Am citit știrea, a zis MAPN că pur și simplu avem avioane prea rapide, prea performante pentru drona aia. Asta a fost concluzia lor. nu ținea pasul cu noi. De asta am pierdut și de pe radarul nostru. Ce măi, e o muscă. Fantastic. Este a 13-a incursiune în spațiul aerian românesc a unor astfel de drone. Din fericire, și de data asta era o momâie făcută din polistiren. Păi așa a fost și data trecută, parcă, nu? E clar că nu sunt încărcate cu explozibil pentru că Rusia știe că forțează articolul 5, dar vor să vadă cam până unde se pot duce și se pare că au ajuns la Focșani. În ritmul ăsta, cât mai e până eu pun vina pe Iohannis. A făcut prea multă reclamă degeaba Sibiului și oamenii vor să vadă cum e Sibiul ăla. Tu crezi că numai tu ai glume proaste? Ia fii atent ce am făcut. După ce a apărut drona aia în spațiul aerian românesc, am pus 11 întrebări. Așa. Nu m-am putut abține. Hai să citesc 2-3 dintre ele. O dronă rusească survolează acum adânc România. E prin Vrancea, în timp ce piloții militari se gândesc dacă trag sau nu, pentru că aveau liber la tras, doar că au zis să nu irosească rachete de... E $500.000, nici eu n-aș trage. Exact, pe o dronă de 10.000. Spanac. Serios, acum eu chiar sunt de acord cu piloția. Deci știu că ministrul apărării vă cere să dați în ele și că la televiziune zice trageți în ele. Dacă ne ascultă aviația militară, băieți, stați liniștiți. Ce ai făcut? Ne-au trimis 30 de drone din ele care nu costă nimic și ne-au golit arsenalul. Ai văzut? Exact. Prea ușor. Dar hai să ne punem câteva întrebări mai mult sau mai puțin importante. Numărul 1. Oare dronele alea rusești vin doar să ne viziteze plajele? Auzi că e frumos în Delta Dunării? Că pe acolo intră. 2. Oare Putin a trimis dronele să ne verifice dacă am plătit factura la gaz? Sau verifică rovinieta. Să verifice rovinieta. 3. Oare e doar un exercițiu NATO de a ne testa reflexele, dar cu muniție reală și steag rusesc ca să fie mai autentic? Asta am dat pentru... Sau caută pe ăștia care și-au luat cetățenie română cu ajutorul, nu știu ce ministru. 300 de ruși? Da. 4. Oare când cade o dronă în curtea cuiva din Galație, ăla mic o să creadă că e Moș Crăciun venit mai devreme și spune Moș Gerilă? De la Kremlin? Moș Kremlin. Moș Gherilă. Oare suveraniștii noștri vor cere referendum? Sunteți de acord ca dronele rusești să zboare doar pe deasupra caselor pro-europenilor și oligarhilor? Oare George Simion o să iasă la protest cu pancarta dronele rusești egal fake news? Soroșist? Da. Sau Călin Georgescu o să declare că dronele sunt de fapt păsări migratoare? Păsări migratoare. Și tot așa, mai am. Pe X ne mai facem de cap. Am văzut. Postăm slop. Sau pur și simplu altceva decât brain rot. Deci, da, România o să bage bani în drone și dacă mergeți la parada de 1 decembrie, o să vedeți o dronă Bayraktar va survola Bucureștiul și va da imagini în direct de la 1500 de metri, spune armata. Cool. Mergi la paradă? Nu. Eu mă gândesc să merg anul ăsta. Nu am fost niciodată. Eu am fost, dar numai prin aer. Și n-am aterizat. Eu tot aștept atentatul ăla și eu nu mă duc nici anul ăsta. Da, serios? Da, mie de asta nu mă duc. Ți-e frică de mulțimi? Nu neapărat de sau... Nu, am fost uite că au fost proteste acum pentru femicid. Am ieșit liniștit, dar la treburi din astea cu armata, nu știu, mi se pare că atrage toată treaba, atrage audiența nepotrivită. Și n-aș ieși. Mai ales că la o paradă am. Dar sunt super bine păzite, să știi. Nu e stres. Și acum, serios, de ce ai dat fix la o paradă? Nu știu. Dar nu mă duc. N-am încredere în cine trebuie să ne apere, așa că nu mă duc. Inamicul, sau eu dacă mor nu vreau să mor ironic. Asta mi se pare aiurea să mor ironic. Da, așa e. Adică stupid. Da. Bine. Deci s-ar putea să avem și drone.
mai mergem și mai departe, că mai avem știri pentru voi. Okay. Nu Zic știu- eu una? Da. Săptămâna trecută a avut loc întâlnirea anuală a Societății Radiologice din America de Nord și concluzia lor după... Dăm și mie un link. Așa, și concluzia lor a fost că grăsimea viscerală de pe organe contribuie mult la îmbătrânirea creierului. Și nu e nevoie să fii fit doar ca să fii fit, să arăți bine, ci pentru că îți îmbătrânește mai greu creierul. Sau dacă ești durduluț și ai grăsime aici pe organe, îți îmbătrânește creierul mai repede, ai risc de atac, de toate atacurile, AVC și toate cele mai mult, dacă ai grăsime pe burtică. Ce drăguț. Da. Deci grăsimea te face prost? Nu, grăsimea, dacă e cum trebuie și datorită ei suntem aici, că ne-a crescut creierul pentru că am băgat mai mult colesterol, dar există o limită și odată ce începe să crească burtica, limita e trecută și trebuie să ai grijă să ai 9 ca masă, nu? Cât era? 7, 8, 9, pe unde erai bine. Da. Da. Acum, depinde de la om la om, pentru că sunt oameni care, spre exemplu, pot să aibă un pic de burtică, dar să aibă relații sociale bune, solide și să fie mai viabil, să reziste mai bine. E o chestie întreagă. Da, dar poți să fii sănătos și singur pe canapea, am mai vorbit despre chestia asta. Însă, asta se legă foarte bine cu discuția pe care am avut-o weekendul trecut cu Dragoș Cârneci în IGDLCC, care vorbește fix despre colesterol Da, am văzut un pic. și care explică faptul că colesterolul e legat direct de depresie. Deci dacă bagi mai mult colesterol, dacă îți plac prăjelile, de fiecare dată când mănânci prăjit chestii cu colesterol, te bagă și mai mult în depresie și trebuie să mănânci și mai mult ca să obții un pic de dopamină după ce ai mâncat, dar după aceea vine sigur depresia. Feel good, da. Mâncare feel good, ca să te simți bine. Da, da. Este IGDLCC-ul meu favorit din ultima perioadă. Știu că după Cristian Sima nimic nu mai pare suficient de click aici. Colesterolul în sine e bun, că ajută la e hrană pentru creier, dar nu prea mult. Trebuie să-l țin echilibru, 1 la 1. HDL-ul cu LDL-ul. Dar eu asta vă zic, vă încurajez cu maximă, cum să zic, nu că l-am făcut eu, dar eu l-am reauzit pe 0,9x. Pentru că Dragoș Cârnici vorbește atât de repede și îl voi asculta încă o dată. Sunt foarte multe informații de despachetat și vorbește, pentru prima dată face legătura între ceea ce mâncăm, emoție, colesterol, depresie, toate lucrurile astea, pentru că merg una cu cealaltă, să știi. Da, de asta mâncarea e o activitate socială. Exact. Bun, mai am o știre, pentru că dacă tot am vorbit de mâncare, avem un pericol în spatele prăjiturilor și aperitivelor comandate online, cică. Ok, fără autorizație. Ala fără autorizație. A ieșit un pic de scandal, sau au început să se certe, spre exemplu, cei din zona de Horeca cu autoritățile care au spus să nu mai cumpărăm mâncare de la livrări, dar de fapt ce spuneau autoritățile să nu luăm de pe OLX și de pe Facebook. Pentru că oamenii încercând să economisească, ajung pe astfel de oferte, gen, am 3 cutii de prăjituri de casă, crem, șnit și prăjitură Fanta, am pus fructe de pădure, 100 de lei, are 1,3 kg. Cum poți face 1,3 kg de prăjituri cu 100 de lei? Eu cred că este o performanță și să le și vinzi, să și faci un pic de profit. Dar e plin pe rețelele sociale de astfel de anunțuri, inclusiv platou aperitiv pentru Crăciun, Revelion. Tu gătești? Cum? Tu gătești? Noi gătim acasă, da. Eu prea rar, dar Lorena gătește mai des ca mine. Făina aia bună, e 8 lei kilogram, aia bună. Și după aceea crema, dacă e crema ieftină, 20 de lei maxim în cremă. Ok. Deci 30 de lei ai făcut prăjitura, 70 de lei... Îți mai trebuie și niște zahăr? Da, îl bagi la pierderi. Dacă nu faci calculul, merge. Și sunt mulți oameni care pur și simplu nu-și fac calculul. Eu văd că le-a intrat 100 de lei și merg mai departe. Ok. Dar da, nu, în rest ai dreptate, dar zic că nu e. Riscul pentru sănătate pe care autoritățile îl spun este așa că sunt toxinfecții alimentare care se pot întâmpla. Da. Și asta se mai legă cu o chestie. Probabil că cei care au încercat să-și organizeze câte o zi de naștere, un botez, o chestie la restaurant, au descoperit că nu ai voie să vii cu prăjituri de acasă, nici măcar cu tortul. Dar nici la grădiniță au copii zilnici și nu poți să te duci dacă nu ai lista de toate lucrurile care sunt acolo. Dar știi de ce? Alergii și alte chestii. Nu au voie să-și contamineze bucătăria cu produse din exterior care să nu fie cu autorizație de sanitară. În cazul tău, ok. În cazul ăsta, pentru că chiar dacă tu crezi că sunt bine făcute, nu poți să-i garantezi. Da, plus iar că ei răspund, ei trebuie să poată să răspundă și ei nu pot să răspundă pentru mâncarea ta. Trebuie să ține 3 mostre în frigider pentru nu știu câtă vreme, în caz că se întâmplă ceva și vine sanepidul, să aibă 3 mostre din ce au făcut acolo. Și dacă tu te-ai dus cu tortul întreg, unde sunt mostrele? Probabil, dar ei, în cazul în care tu vii cu niște mâncare
pe care tu zici că ai făcut-o bună acasă și vrei să o împarți la masă în cărciuma lor, Așa. ei trebuie să-și asume răspunderea legal pentru mâncarea pe care tu ai făcut-o. Cum poți să faci? Cum poți să ceri așa ceva? Tocmai de Și aceea... legat de asta, Așa? ți-ar fi bună o cameră acolo și în acolo. Nu, că nu vrem să ne vedem foarte tare. Mai dăm cu screen recording aici. Ok. Plus că multă lume E o ascultă. cameră acolo și ne uităm unul la altul, mă simt mereu așa că trebuie să mă uit și încolo să vorbesc cu tine. Da, relaxează-te, e ok. Da? Suntem numai Da, aici. ok. Noi și Bine cu comunitatea. Bine atunci. Așa, uite, vezi, ANSVSA. Trebuie să ai autorizație pentru că tu trebuie să poți să răspunzi pentru chestia asta. Da. Și e valabil și pentru băutură, și pentru dulciuri, și pentru mâncare, pentru orice. Nu mai sunt vremurile alea când puteai să vii cu chestiile tale de acasă să mai economisești. Și aici este tot secretul. Chiar dacă ar vrea să te lase, nu au cum să te lase. Săptămâna asta s-a mai întâmplat ceva foarte interesant. Nu știu, tu ești activ pe X, pe Twitter, fostul Twitter? Bravo ție. Nici măcar un pic. Dar dacă erai, ai fi descoperit niște lucruri foarte interesante. Așa, zi. Twitter X a lăsat pentru prima dată în România să fie vizibil locul de unde s-au creat niște conturi. Și, uite, spre exemplu, Valentin Ginkolov, salut Vali, îl salutăm, a făcut un mic inventar al câtorva conturi de propagandă și de unde au fost create. Nigeria. Iar astea el vorbește aici de câteva conturi care au peste 1 milion fiecare, da? Deci asta este Ivanka Trump News, este din Nigeria, după care mai are unul Trump Army, India, după care MAGA Nation, undeva din estul Europei, și la fel este valabil pentru foarte multe conturi, inclusiv care sunt foarte vizibile la noi. Spre exemplu, unul dintre cele mai suveraniste, acel Daily România, i s-a luat urma în Serbia. Știi că era cea mai aprig susținător al suveraniștilor de la noi și oamenii tot își puneau întrebări de ce la meciurile de fotbal tot înjura echipe adverse gen Albania, pentru că e sârb, deținătorul contului, printre altele. Și mai aveam eu o chestie la care am dat retweet, pentru că asta cineva și-a făcut un inventar mai mare. Ia uite. Îl mai uite pe ăsta, spre exemplu, Alexei Berezutski, iarăși, based în Africa. Sunt o grămadă de astfel de conturi și oamenii au început să posteze. Vladimir Putin News, ăsta e din Pakistan. Mai e Isabel Pak, care este din Norvegia, dar mai e Godly Nation, care e din Africa, și sunt numai conturi mari. Și e o chestie pe care a spus-o și Vali Ginkolov și pe care vreau să o repet și eu aici. Sunt câteva conturi foarte vizibile. Spre exemplu, cum este acest GOP Media, care amplifică tot felul de mesaje republicane sau MAGA. Asta e din Sri Lanka. Sunt câteva... diferența la care se câștigă alegerile în America e foarte mică. Iar conturile astea au generat împreună miliarde de afișări. Da, cam câte voturi să fi schimbat ele până când a ajuns Trump președinte? Milioane? Și dintr-o dată începem să înțelegem cum social media este un vector de propagare și de propagandă. Nu, poate chiar mai multe, pentru că din cei care se declarată de extremiști, în realitate doar 10% sunt așa. Se pare că sunt și mai puțin de atât. Pentru mai că puțin de 10. Ce vedeți aici sunt conturi foarte mari. Da? Deci și se creează impresia că toată lumea e așa, dar că încolo doar maxim 10%. Nu stea cifrele mele, tu ai mai mici. Sunt așa. Da. Și la fel a ieșit și pentru noi când au fost alegerile trecute. În realitate nu erau așa mulți oameni clar de partea aia, ci erau influențabili de partea aia eventual, dar erau de oricare parte. Exact. În rest erau mai puțin de 10% convinși. Sunt conturi foarte puternice așadar din America, care au făcut propaganda acolo, care sunt din afara Statelor Unite, dar mai ales din țări din lumea a doua, a treia, unde veniturile alea din publicitate de pe X, niște sute mii de dolari pe lună, înseamnă mult. Înseamnă o avere. Înseamnă un stil de viață mai mult decât îndestulat. Poți să-ți faci casă în Sri Lanka cu $10.000. Ok, și care e endgame-ul știrii tale? Ce vrei să spui? Ții minte ce ziceam la început, că din cauza acelui slop o să începem să renunțăm la social media? Eu cred că oamenii de fapt, accelerează acest trend al decuplării de la social media. Și din cauza știrilor. Și din cauza știrilor, care mai nou sunt scrise și ele cu ChatGPT, aproape toate, peste tot, pe toate site-urile. Da. Am scăpat de greșelile gramaticale, dar ne-am procopsit cu tot felul de... greșeli factuale. Exact. Și sunt o grămadă. Sunt sute și sute de conturi de genul ăsta care au fost. Uite, Salva Rusia, ăsta, uite, guy from Uganda trumpets his horn about the war in Ukraine. Adică sunt oameni din alte geografii care amplifică tensiune în alte, așa. Efectiv, pentru niște bani mărunți, poți să deraiezi o democrație cu social media, da, într-adevăr, pentru că trebuie să ne trezim în sfârșit și să ne uităm cu un pic de onestitate la social media că e fake. Dacă nu recunoști
cu nume și prenume și cu poză persoana care vorbește acolo și nu știi sigur că e a unui om real și nici măcar atunci nu mai poți să mai fii 100% sigur, pentru că din ce în ce mai mulți influencers, personalități cunoscute, scriu și ele cu ChatGPT și cu AI. Eu nu. Tu nu. Dar alții... Eu folosesc pentru research, pentru documentare folosesc o grămadă. Grok este excepțional pentru research, dacă vrei să cauți referințe. Pentru că îți caută mai ales în zona de text. Nu, eu după ce îmi fac textul, îi dau bucăți și îl rog să facă fact-checking, să fiu sigur că tot e ok și că nu e greșit din altă parte. Atât. Ok. Dar tu zici că tu nu stai pe social media. Eu stau pe Instagram pentru că trebuie să fiu pe Instagram ca să meargă Instagram, să știe că sunt acolo, dar altfel nu l-aș deschide niciodată. Da? Pentru ce? Că ce s-a creat în jurul meu sunt doar știri negative. Asta se întâmplă rău acolo, asta se întâmplă rău acolo, asta se întâmplă rău acolo, a mai murit cineva, mai sunt copii în probleme și nu-i sănătos. Efectiv, nu-i sănătos. Efectiv. Eu am început să mă distrez pe Instagram și caut numai prostii. Și am o grămadă de chestii legate de Jonathan Haidt și cu generația anxioasă, despre cum să nu ții jucării cu AI pentru copii, dar după aceea am o grămadă de meme-uri. O grămadă de chestii, inclusiv melodii făcute pe bază de... Nu știu dacă ai auzit melodia cu Benny Benassi. Nu. Adică Satisfaction, nu? Pe ea, da. Da, nu știu dacă pot să-ți arăt versiunea pe care o am eu. Cu părțuri. Au, Doamne, nu. Lasă. Eu mă uit la seriale vechi, le tot revăd, asta e la mine. Și sunt pe recenzii de mașini. Mă relaxează, asta e chestia la care mă uit. Mai mult, recenzii mașini. Vrei să arăt ce am postat eu? Arată-mi. Hai să arăt ce am postat aseară. Feed-ul meu cred că a expirat. Sper că... Ba nu, n-au expirat. Așa, azi te dau cu sunet la asta. Am văzut din astea. Ai văzut din astea? Am făcut din astea, când eram în liceu. Te dau cu sunet. Așa, deci. Mă alergase un coleg în tot jurul camerei și pe urmă m-a blocat între... M-a blocat între dulap și frigider și s-a pus cu fundul să-mi tragă în părți și eu aveam ascuns un spray din ăsta și el era a 12-a, eu a 9, cum mi-am permis, am tras tricou și am sprayat bine. Eu cred că social media a mai rămas doar pentru meme-uri. Părerea mea. Deci la așa ceva mă uit. Uite și tu la Pikachu. Da, am văzut și eu. Ia da cu fart spray. Da. Sau ăsta. Uite și tu pe băiatul ăsta ce a pățit săracul. Da, îl fac ceai, mi-aduc aminte. L-am văzut. Cingatul. Vai, ce groaznic a fost. L-au făcut ceai pe săracul om. Ia. Și săracul abia a ajuns și el aproape de capăt și colegii lui se vede clar că sunt niște băieți pe care te poți baza. Cine nu l-a văzut înțelege imediat de ce am zis că l-a făcut ceai. Deci eu sunt convins că erau bolovani în apa aia. Da, și că a dat cu ceva. Cu ceva a dat. Da. Și a dat rău, nu Mamă, așa. cum a dat aici. Câtă disperare trebuie să ai pentru viață. Nu, a dat clar. Ok. Stai că vine. Adică aș putea să continui așa. Ai zis că deja te simți mai bine? Da. Cercetătorii de la Universitatea din Ohio au făcut un studiu prin care, în șoc și groază, s-a descoperit că, că algoritmii îți influențează modul în care vezi lumea. Și dacă pornești într-un subiect despre care nu știi nimic, doar pentru că ți-a fost prezentat cu multă încredere de cineva, foarte plin de încredere, poți mai departe să-l prezinți. Se leagă și de ce ai spus tu. Bineînțeles. Eu încep să nu mă uit la oamenii ăștia care sunt foarte guru specialiști, care zic cu foarte multă încredere o chestie, pentru că toți zic cu aceeași încredere. Așa este. Ascult acum un curs de critical thinking al unui autor pe care îl recomand cu toată tăria, îl cheamă Steven Novella, și care spune chestia asta că s-a făcut o statistică cu cei mai de succes, oameni care fac predicții,
și cei care o fac cu cea mai mare încredere de sine sunt cei care o dau cel mai rău în sânge. Da, pe asta spune și studiul, că greșelile cele mai mari le fac cei care nici nu știu atâtea. Și sunt mult mai prudenți cei care știu mai mult și care au dreptate în final, dar sunt prudenți în ceea ce spun. Exact. Dar cei 100%. care nu compensează cu încredere. După care vine acel sindromul Dunning-Kruger, în care cei care habar nu au că nu au habar și sunt foarte convinși de ceea ce cred, pentru că nu știu că nu au habar. Da. Și cu toții putem fi în acest sindrom Dunning-Kruger, inclusiv specialiști, inclusiv experți, inclusiv oameni de știință. Cu cât stau mai mult în industria lor, cu cât stau mai mult în nișa lor, cu atât există riscul de a începe să-și creadă propriile prostii, să-și miroasă propriile bășini și să creadă că sunt parfum. Iar unul dintre cei mai celebri la acest capitol, știi cine este? Lord Kelvin. Nu știu cine e. Isaac Newton? Kelvin cu gradele? Ok. Dacă cauți cu Lord Kelvin în ultima parte a carierei lui a fost pasionat de ce crezi? De Cea mai tâmpită chestie din știință. transmutare, habar n-am. Alchimie. Alchimie. Și nu o să crezi. Isaac Newton a făcut la fel. Da. Și au zis niște prostii, spre exemplu, nu mai știu care dintre ei a spus că nu crede în röntgen, în razele X, până când și-a văzut propria radiografie și s-a răzgândit. A zis că este imposibil așa ceva. Știi? Exact cum au făcut triburile alea papuașe când au văzut prima dată, știi, așa ceva nu există. Ok. Mă întorc la Nietzsche, care recomandă să faci treaba asta, să ai doar 8 autori după o vârstă pe care doar pe ei citești și atât, pentru că n-ai destulă capacitate în creier să te împarți în atâtea lucruri. Decide ce vrei tu de acum înainte să fii și limitează asta, că nu ai, trebuie să fii sigur pe ceva până la urmă. Și fii sigur. Acum, totuși, fizica newtoniană și cercetările, inclusiv Lordului Kelvin, sunt foarte folositoare până la un punct, cele care au fost păstrate în știință. Există o metodă de a ajunge totuși la un pic de certitudine și asta este întotdeauna prin consens. Da. Consensul este singura soluție. Asta este concluzia acestui curs de gândire critică la care fac referire aici. În momentul în care auzi pe cineva că face o afirmație extraordinară, trebuie să prezinte dovezi extraordinare. Este unul la mână. Dar dacă vine cu aură în asta de expert dintr-un anumit domeniu, foarte convins el pe el și zice, vă spun eu că așa este, prima dată trebuie să zici, ok, nu doar pe ce te bazezi, dar e cumva singurul, e primul. Dacă vrei să începi să-l crezi, să mai găsești pe cel puțin încă unul care să susțină teoria lui în interiorul științei lui. Pentru că știința cu adevărat serioasă are nevoie de 10-20 de ani ca să se maturizeze și de foarte multe ori noi suntem expuși mai nou din cauza clickbait-ului la știință care încă nu a fost validată. Sunt și oameni de știință bine intenționați care zic prostii. Pentru că până nu apucă să valideze o teorie, ea rămâne doar o teorie. Da, și depinde cui spui cât de mult trebuie să simplifici până la nivelul în care e greșit. Pentru că dacă te apuci să faci tot graficul, că fac treaba asta eu în news și le zic, mă, dacă vreți vă arăt structurile atomice și una alta, pentru că e mult mai complicat decât ce zic eu aici, dar e boring să-ți arăt lucrurile astea. După ce intri în toate detaliile, într-o dată ai pierdut pe toată lumea, se cască, nu mai e nimeni atent. Pentru că cu toți vrem the gist, vrem care e miezul, care este esența. Și în realitate știința nu prea suportă reducerea la esență. Da, eu am un plugin aici care poate să facă chestia asta. Apăs aici, ChatGPT Summarize. Și nici nu e așa de interesant odată ce ai explicat-o. Da. Adică de fiecare dată și nu-i nimic nou. Uite, îți mai zic eu, pe 25 noiembrie astăzi, ieri, s-a lansat al doilea, că a mai fost una cu vreo lună, a doua cercetare cu privire la efectul flavinolilor care se găsesc în produse cum ar fi cacao și ceai negru și în alta asupra... Flavinolilor se zice în română? Nu știu, flavinol. Că în engleză este flavonoids. Flavonoid? Stai să mă uit aici. Flavanol. Flavanol, ok. Flavanol. Ok, deci știi tu de treaba asta, că ajută sistemul circulator împotriva situațiilor în care stăm mult și noi chiar stăm mult în alta. Și dacă te gândești, nu e nimic nou, că beau Maia și beau ciocolată și nu ciocolată din asta, beau cacao. Da. De când? 1500 de ani. Deci nu e nimic nou și au văzut din observații că ajută. Și studiul spune că dacă e sedentar, ceea ce este mai toți, s-au făcut... au fost 1300 de oameni implicați peste vârsta de 55 de ani și atleți și non-atleți. S-a văzut că îi afectează în mod egal pe amândoi faptul că stau jos, chiar dacă ei sunt atletici. Da. Așa că ar fi bine să compenseze cu flavanol. Se găsește și în mere, deci nu trebuie neapărat să... În mere, fructe de pădure, ceai și anumite produse din cacao, dar nu neapărat Nutella, ci... Nu ciocolată cu lapte.
Nu ciocolată cu lapte, ciocolată din aia care nu-ți place. Da. Aia cu 85% cacao. Aia care nu-ți Acolo. place. Deci ciocolata aia care nu-ți place. Da, care are de 10 ori mai mult flavanol decât ciocolata cu lapte. Da. Nu-i dezlegare la a mânca 100 de grame de ciocolată cu lapte ca să ai 500 de miligrame de flavanol. Pentru că de foarte multe ori ciocolata aia cu lapte are... like de fapt candy. este zahăr cu lapte și cu cacao Da, la sfârșit. da. Adică dacă s-ar pune după cantitatea de ingrediente, n-ar fi ciocolată chestia, ar fi zahăr Da, e mișcare de aromatizat. marketing. E marketing că e ciocolată, nu e ciocolată. Da. Apropo de treaba asta, am văzut un trend nou. Am fost la Varșovia recent și am intrat într-o cafenea care oferea, pe lângă produse din cafea, băuturi pe bază de cacao, fără zahăr. Da, foarte tare, uite. Și ajută la treaba asta. Dacă știți un loc în București, spre exemplu, unde se servește băutură pe bază de cacao, în loc de cofeină, lăsați un link mai jos în descriere că îl trimitem acolo pe Alex la o detoxifiere să-și ia flavanolul pe ziua de azi. Nu, mi-am luat o ciocolată neagră de dimineață și am mâncat un rânduleț. Deci... Adevărat că nu pot să termin una din aia singur. Nu, Doamne, nu. Și uite, deci studiul arată pe 20, studiul făcut în Marea Britanie a arătat că au crescut cu 18%, cu 21.975 până la 221.975 de mii de oameni în 2023 față de 2019, numărul morților din cauza sedentarismului. Și o cifră serioasă de oameni care mor. Și noi, că suntem băieți, noi încolo. Și apropo, chestia asta are efect mai degrabă la bărbați. Studiul s-a făcut pe bărbați pentru că sunt mai simplu de înțeles datele și se va face și pe femei pentru că Există influență hormonală asupra efectelor flavanolilor la femei. Da. Și când vine vorba de studiu, era mai simplu să aibă datele acestea pentru prima tură. După aceea se face și pe femei. Dar, din nou, arată un bias al medicinei spre bărbați. Dar tu vezi că până și poza asta te induce în eroare? Da, te induce în eroare. Pentru că e pralina, acolo e ciocolată nimic, înăuntru e o cremă din nu știu ce și... Exact cu prăjiturile de mai devreme de pe Facebook? Da. Exact ca alea. Hai să vedem un pic de World News. Dacă v-am vorbit de boți, eu mai dau o fugă repede până la discuția despre Rusia și Ucraina și sper ca până când vedeți voi acest material să se fi terminat toată povestea. Se pare că cei de la Bloomberg au dat în exclusivitate o înregistrare prin care Steve Witkoff i-ar fi învățat pe ruși cum să scrie cerințele astfel încât Donald Trump să le accepte. Da, am văzut și eu că textul sună tradus din limba rusă. Exact. Și au și dat publicității o astfel de înregistrare, dar există un transcript integral al acestei discuții. Ia uite. Îl putem și asculta, dar e enervant că se știe, adică informație publică, Rusia nu e în câștig acum la război. Deci treaba asta, ce face Trump, e din nou în favor Rusiei. Nu-i... Da. Auzi, vrei să fii Witkoff sau Ushakov? Și să citim noi chestia asta. Ushakov, hai. Hai, Yuri! Păi dacă ești Witkoff, tu n-ai de ce să fii cu accent rusesc. Ba da, că Witkoff cred că vorbește rusă cu ei. Ok. Hi, Steve. How are you? Congratulations, my friend. Acolo sunt eu? Thank you. Am sărit peste câteva rânduri. Am sărit. Anyway. Nu suntem buni la asta. Thank you. You made... Asta e, tu ești Ushakov. Tu să citești asta. You made great job. Just a great job. Just great job. Un rus n-ar fi zis a great job. Thank you so much. Thank you. Thank you, Yuri, and thanks for your support. I know your country supported it and I thank you. Ăștia se pupă în fund. Yes. You know that's why we suspend the organization of First Russian-Arabic Summit. Yes. Yeah, because we think that you are making the real job there in the region. Well, listen, I'm going to tell you something. I think if we can get the Russia-Ukraine thing solved, everybody will be jumping for joy. Yeah. You need to solve only one problem. What? Russia-Ukrainian war. I know. How do we get that solved? My friend, I just want your advice. Do you think that it will be useful if our bosses will talk on the phone? Yes, I do. You do? And when you think it could be possible? I think as soon as you suggest, my guy is ready to do it. Oh, guy. Okay. Your guy. Yuri, here's what I would do. My recommendation. Yes, please. I would make the call and just reiterate that you congratulate the president. Și aici începe. Aici este sosul.
Da, nu știu dacă dăm la montaj toată povestea asta, dar aici intervine bucata în care Steve Witkoff îl învață pe partenerul lui rus cum să facă chestia asta ca să-l combine efectiv, pentru că e o combinație. Da. E o combinație? Să-l perieze pe Trump. Da? Deci, I would make the call and just reiterate that you congratulate the president on his achievement, deci trebuie să-l laude pe Trump, that you supported it, că tu l-ai susținut și l-ai încurajat pe Așa Trump. cum au început să facă și lideri europeni, să-l bată pe spate, cum a făcut Apple, i-a dat un premiu onorific. Un Apple de aur, da. Da. Cum a făcut și Nicu Șordan un pic. Da. Toată lumea pupă curul american. Acum, dacă n-ai asta armata ta, vrea omul, dacă n-ai armată, asta trebuie să faci. Dacă asta vrea omul ca să nu fie copil. Da. Tu vrei să-ți vezi that you interesul... respect that he is a man of peace, trebuie să-i spui că e omul păcii și că tu ești foarte bucuros că să vezi că se întâmplă chestia asta, i-aș spune chestia asta și cred că o să fie o discuție foarte bună. Vrea pupa tinelul. Pentru că să spun ce i-am zis președintelui. I-am spus președintelui că voi, deci i-a dat informații privilegiate, da? Că Federația Rusă întotdeauna a dorit o pace. Că de-aia dă cu rachete în blocuri. Da. Nu? Așa. Vrea pace. Asta e credința mea. I-am spus președintelui că eu cred asta. Și cred că întrebarea este că avem două națiuni care au o situație mai dificilă, care trebuie să ajungă la un compromis și trebuie să facem o înțelegere, un peace deal. Deci două națiuni care au o neînțelegere, băi, nene, asta este o invazie pe scară largă care durează de mai mult de 3 ani și jumătate. E atât de... Nu este o neînțelegere între două națiuni, mor oameni și avem peste 1 milion și ceva de victime în toată povestea asta. Da? Deci, Witkoff în momentul ăsta este atacat masiv pe social media de toată lumea, din toate părțile. Eu nu cred că va supraviețui aceste chestii, pentru că știm cu toții Taco, Trump always chickens out. Da. Și după ce unul dintre oamenii lui de încredere este tăvălit în public, îl exmatriculează. Da. O să facă chestia asta, sunt convins. Cum a făcut cu Musk, cum a făcut cu Doge. Deși Musk s-a întors la dinnerul de la Casa Albă când a venit Mohammed bin Salman. Ai văzut faimoasa cină? N-am văzut-o. N-ai pierdut mare lucru. N-am pierdut. Vorbim de treaba cu Trump și cu înțelegerea Ucraina-Rusia propusă? O ai pe știri sau a fost săptămâna trecută? De fapt nu, că ieri azi ieșit sau alteri. Noi înregistrăm puțin mai devreme săptămâna asta. Eu cred că până sâmbătă când publicăm noi, toate datele se vor fi schimbat. Între timp, de la momentul înregistrării noastre, Zelensky ar fi trebuit să ajungă la Casa Albă după care a avut care să stea de vorbă cu un reprezentant al lui Trump. Nu este nimic clar, nu e nimic precis. O să dureze prea mult până publicăm și nu m-aș hazarda să vorbesc. Dar planul de pace, în esență, tu l-ai citit? L-am citit. Ce ți-a rămas în minte? Mi-a rămas în minte faptul că americanii deja fac bani din Ucraina pentru că le vând armament și acum dacă se retrag și nu mai vând armament, americanii pierd niște bani, niște contracte din care fac bani. Da. Mi-a rămas în minte faptul că armata Ucrainei ar fi dublu mai mare față de înainte de război, mai mică decât acum, ca 100.000 de oameni la 600.000, oricum e dublu față de cât ar avea ei în mod normal. Mi-au rămas avioanele și echipamentul european staționat în Polonia și linia graniței care ar trebui să fie mutată fără niciun motiv. De ce să fie mutată granița? Exact. Ce să câștige să piardă ucrainienii? Și ce a zis Zelensky că are de ales? Nu are de ales între... Hai să-o frumos ca să nu se supere... Eu așa cred, că nu o să accepte treaba asta. Hai să-o frumos că are de ales între un prieten și un aliat, între Trump și umilință. Și nu e adevărat că au de ales între umilință și nu știu ce. Ei sunt ok acum cum trebuie. Și Europa continuă să investească bani și să se dezvolte, să meargă pe direcții pe care trebuie să meargă oricum. Oricum trebuie să meargă pe direcția asta. Da, și de ce să dea înapoi Europa, de ce să dea înapoi oricine? Și e o mișcare inclusiv acum... armamentul american care ajunge în Ucraina este plătit de europeni. E plătit, Europenii sunt principalul susținător al ucrainenilor și sunt excluși din negocieri, așa zisele negocieri de pace. Este clar că înțelegerea asta nu poate să stea în picioare în condițiile astea. N-are cum. Pentru că e ca și cum vine unul în afara nouă și să ne spună ce treabă aveți voi, vă spune cum se face. Plus că, uite, spune că nu o să aibă voie în NATO, dar o să aibă în NATO Light. Cam asta e, un fel de NATO Light și iar contractul ăla pe care se semnează la n-are nicio valoare, că America se... Pentru că au mai fost acordurile de la Budapesta. Din 91. Da. Deci n-are nicio valoare că semnăm acum 2025, că noi sigur va apăra. Păi noi avem deja documentul ăla, de ce vrem altul? Exact. Suntem într-un punct așadar în care ucrainenii sunt și ei obosiți de război, dar Rusia, din tot ce citesc eu... E mai.
este mult mai rău decât pare. Da. Și ăsta este fix momentul în care rușii merg la Cacalma. E totul sau nimic pentru ei, pentru că hai să zicem că mai pot rezista câteva luni, dar deja deficitul este atât de mare, încât sunt guvernatori din tot felul de regiuni care nu mai plătesc soldele. Dar Rusia ca Rusia. America, dacă vrea să se închidă, să fie Coreea de Nord, ea vrea să ne facă rău nouă, pentru că noi suntem de 2 ori mai mari și numai în Uniunea Europeană, dacă te gândești, noi suntem dublu ca număr față de America. Noi trebuie să ne punem... Și nu doar ca număr, și ca putere. Suntem cel mai educat continent din lume. Da. Noi dacă ne punem rațele în rând și renunțăm la urele astea între națiuni și semnăm până la urmă Federația Europeană și facem regimul 28 și trecem să facem economia unită în Europa, păi America e vai de nația ei. Noi nu mai avem, că suntem dublu ca număr și mult peste la educație. Noi pierdem la acțiuni, că nu avem acțiunile centralizate, nu avem nu avem o bursă cu volum suficient de mare. Da. Nu avem investitori care să știe că există o singură lege pentru toată lumea să investească. O să avem în curând pentru startup-uri? Eu asta sper. Și dacă ajungem acolo, împinși de treaba asta cu Ucraina și lipsa colaborării cu America, noi nu putem să ieșim decât foarte bine în următorii 20 de ani. Da, eu cred că ce se întâmplă acum ne întărește. Da. Și trebuie să ne întărească. Ce are India în plus față de noi? Volum. Ce are China? Volum. Ce are Brazilia? Volum. Și noi avem volum, dar nu e centralizat. Noi avem și volum, avem și calitate, doar că nu este centralizat. Și calitate. Că Lituania, dacă e să se pună să se bată cu America, nu poate. Dar Lituania, ca parte din Uniunea Europeană, federație, să zicem, nu le place, dar să zicem federație. Eu spun federație deschis. Eu spun că avem nevoie de o federație europeană. Care n-ar deranja cu nimic pe nimeni ca cultură, că suntem clar diferiți cultural, că și sunt America țări care este au o federație. Și America e. Deci sunt 52 de state, dar America, în esență, sunt 40 de Americi diferite. Sunt țări diferite. Sunt țări cu totul diferite, cu jurisdicții, cu lege, cu parlament. Exact. Deci am putea fi și noi aceeași chestie, să avem o singură voce. Și limba engleză să fie limbă de circulație. Da. Pentru că e limba europeană. S-a născut din franceză, germană și slavă? Saxonă, nu. Să zicem. Deci e... Da, total de acord. Și eu cred că Rusia poate fi adusă Rusia nu vrea treaba asta, de asta se bagă, de asta suntem noi convinși că Uniunea Europeană e ceva rău, pentru că Rusia nu vrea să aibă dita mai competiția lângă, China iarăși nu vrea să aibă dita mai competiția și nici America. Brazilia nu. Toată lumea vrea Europa, dar nu vrea să respecte Europa, știi? Da. Toată lumea vrea... Divide and conquer. Toată lumea vrea tortul, dar vrea să mănânce tortul, dar vrea să-l și păstreze. You want to have the cake and keep it too. Este expresia asta din engleză care... Eat it too? And eat it too. Ok. Keep it too. You want to have the cake, adică vrei să mănânci tortul, dar vrei să-l și păstrezi ca să mai ai tort. Să mai ai tort. Adică asta este Europa în momentul ăsta. Însă mă întorc la declarația uneia dintre generalii din armata franceză, care le-a spus primarilor din Franța că dacă cu adevărat ținem la valorile europene, trebuie să fim pregătiți, să acceptăm și faptul că fiicele noastre ar putea să și moară în niște războaie care să le protejeze. Pentru că dacă doar vorbim despre ele și nu ne luptăm pentru ele, nu-i de ajuns. Și mi se pare un discurs foarte realist. Ok, de ce? Pentru că există situații cum este Ucraina. Cum? Francezii în ce război? Nu. Este vorba despre apărarea Europei de invazia rusă. Ok, da. Măi, partea bună la asta cu invazia Rusiei că n-ar putea și a doua e că Rusia nu e așa grea. Ca limbă, e ușor de învățat rusă. Așa și? Atât. Vrei să înveți rusa? Nici nu în contextul acela geopolitic, dar nu e o limbă grea. Eu am făcut... Ai făcut rusă în școală? 8 ani. Serios? 8 ani am făcut. 7 ani am făcut de rusă și nu știu să vorbesc, pentru că nu am refuzat să o memorez. Ok, că n-ai vrut tu. N-am vrut eu, da. Bine, așadar sper că până se publică, Doamne ajută, acest Curiosity să fie deja un acord de pace și să vedem cu toții... Pe motiv istoric n-ai vrut să o înveți, nu? Da. Pentru că era limba cotropitorilor. Da. Înțeleg. Da. Înțeleg, dar nu funcționează odată ce gândești la alte țări. Nu te deranjează în Franța și în Germania și în Spania, că toți s-au cotropit unii pe alții. Deci, da. Mai am un subiect, dacă toți suntem la America. Nu știu dacă știți povestea cu Charlie Kirk, probabil că dacă ați urmărit-o. Se pare că după moartea lui Charlie Kirk, tot Turning Point, toată lumea din Partidul Republican încearcă să deturneze această presupusă moștenire a lui Charlie Kirk și au umplut internetul de slop. Și este prima slopificare a unui
presupus martir, pe care o vedem sub ochii noștri. Este un articol în GQ foarte, foarte bun, foarte detaliat. Sunt o grămadă de clipuri care au apărut pe internet. S-a creat o întreagă cultură online în jurul lui. Cei de la GQ au făcut o colecție, să zicem așa, din chestii pe care le-au găsit și a fost transformat în muzician, în metrosexual, în tot felul de personaje istorice. Și de ce fac treaba asta? Pentru că se pare că ar încerca să-i demonetizeze imaginea. Așa. Uite, inclusiv există o variantă de Sexy Charlie. Pentru? Pentru a-i se transmuta cumva imaginea, transfera către alți lideri de opinie. Există inclusiv un curent care vorbește, critică, spre exemplu, cât de binevoitoare și zâmbitoare este soția lui, văduva lui. E o poveste întreagă cu Charlie Kirk, Charlie Kirk este și unul dintre oamenii care l-au susținut public. Știi că a fost la București și a tras un video înainte să plece și l-a publicat după ce a plecat de aici că este frică, nu mai stă la București, că e frică să nu fie arestat. Știi? Înainte de alegeri, a venit să facă interviu cu Călin Georgescu. Ok, pozitiv. Da, bineînțeles. Okay. Dar a fost singurul care s-a întâlnit. Și-a pierdut timpul cu altcineva pe aici. Da, ok. Da. Asta cu Charlie Kirk este un rabbit hole foarte, foarte lung. Adică lor le aduce un plus de imagine partidului, Da, dar e atât de mare încât îi bagă pe alții în umbră. exact. Și în comparație cu el nu mai există niciun lider demn de luat în seamă pentru că a murit Mesia. Aparent există inclusiv o teorie a conspirației, până va fi demonstrată sau nu, că a existat într-adevăr o conspirație pentru a fi asasinat chiar de către cei din MAGA. Ok, pe asta n-aș... Că devenise prea mare. Ok. Interesant, nu? Da. Am primit asta de la unul dintre oamenii care ne urmăresc, apropo, din Statele Unite, unde s-a viralizat foarte tare și vreau să-i mulțumesc pe această cale. Da, n-aș spune asta, că devine adevărat odată ce o spui. Dacă omul nu se mai întoarce la informații, așa, acolo i-a rămas că a fost o conspirație. Eu v-am spus că este doar o teorie. Definiția unei teorii este că este o idee pusă în spațiul public sau într-un spațiu profesional care trebuie validată sau invalidată. Așa că o să mai urmărim povestea asta, dar este unul dintre subiectele la care am mai ajuns și la mine. Dacă dai căutare cu Charlie Kirk în momentul ăsta pe social media, o să găsești o grămadă de chestii. Pentru că este unul dintre primele martiriuri, dacă vrei, social media. Ok. Dacă să schimbăm un pic registru... Mă pregătesc pentru următoarea și eu. Ți-am pregătit eu ceva drăguț. Asta nu e cu AI. Asta este un hexalingual rap. Hello. Accept. Ți-a plăcut? Da, dă-i accept. Imediat să un pic. Cai Senat a rămas gură cască la chestia asta. Cred că e Cai, nu? Nu mă pricep foarte bine. Nici eu. Dacă l-am văzut pe tipul ăsta, a fost prea tare. Are 21 de săptămâni chestia asta, dar am descoperit-o în weekendul ăsta. Algoritmul acum a adus-o la mine. Îmi plac foarte mult poligloții. Ok. Vorbește mai multe limbi, același mesaj. E o melodie cu 6 limbi. Da, dar nu e așa. Dar nu e așa greu. 6 limbi. Nu e așa greu. Așa. Bun. Hai să vedem. Altă știre. De cu știință, Alex. Ok. Parte din programul Horizon Europe, un program al Uniunii Europene pentru știință, a fost lansat un nou laser care poate să fie folosit. Este cel mai mare aparat de acest fel care folosește tehnologia rotirii fasciculului de lumină pentru industrie, pentru a tăia, pentru... I-am trimis lui Cristian Presură să-mi explice ce e chestia. Știți că nu înțelege nici eu, îmi spune. De el avea acolo? I-ai dat share? Mai săracul Cristi. Nu, uite-te. Deci vorbim despre... Eu am dat pe ChatGPT ca să-mi explice... Nu înțeleg nici eu. Trebuie să caut când îți trebuie, în general. Sunt general, că așa, nu ci că vor fi formați 15 doctoranzi în crearea, amplificarea și aplicarea vortexurilor optice de mare putere. Vortexurile optice sunt fascicule de lumină cu moment unghiular orbital, cu aplicații în procesare de precizie, accelerarea particulelor și comunicații. Ce n-ai înțeles? I-a dat jet, mă, cu laser. Asta e jet cu laser. Da? Ok. Da. Tu n-ai văzut? Ai tăiat vreodată piatră sau ceva cu apă? Da, asta fac eu. De seară la... E aceeași chestie cu vortex de lumină. Cu vortex de lumină? Ok. E aceeași chestie. Bine, atunci. Eu auzi, un laser pătrat. Dar noi în Europa l-avem pe cel mai mare din toată lumea, ceea ce
nu se aplică așa Da. de des asupra Europei. Noi suntem pe locul 2 ori pe locul 6, ceva de genul cu una alta. Consorțiul reunește universități, institute de cercetare și parteneri industriali din Europa, inclusiv LIMP, adică noi, Da. Măgurele. Nu? Dacă nu greșesc, LIMP este la Măgurele. Ia să vedem, zice? Eu mai bag știri din astea. Uite, Extreme Light Infrastructure Nuclear Physics. Ăștia suntem noi. Aia suntem noi. Ca Nu, să... nu zice Măgurele sau Bucarest. E undeva în Eastern Europe. Uite, vezi ce bine că ți-am zis. Deci, dacă lucrați în zona asta pe lasere, dacă sunteți puternici pe lasere, cumva, Nu, spuneți... este știre care te face un pic mândru de tine și de ce faci și că faci parte din ceva mare în care se lucră, știi, nu doar avem cel mai lent tren din toată Europa, Avem cel mai bun laser din lume. facem parte din consorțiu. Păi asta e România, asta e esența de România. Cel mai rapid laser și cel mai lent tren. Da. Apropo, dacă lucrezi la Măgurele și poți să ne explici chestia asta de parcă am avea 5 ani, 7, 8, 10 acolo, poate vii aici în Curiosity sau pe care ne trimiți un clip video pe contact@rombuhnici.ro, o să-l dăm data viitoare ca să ajungă la toată lumea. Ok, super. Da? Știu că mai suntem urmăriți cu puțină răbdare, trebuie să aibă un pic de răbdare cu noi din mediul științific. Că ne mai dăm și meme-uri și e o treabă, îi ținem din ale lor. Dar avem, apropo, amici cunoscuți, oameni care au mai colaborat, care lucrează pe EEG, printare de țesuturi, adică mai avem niște tentacule întinse așa prin zona asta de știință și m-aș bucura să mai vedem și rezultatele unor cercetători români. Spre exemplu, mi-a scris săptămâna asta o doamnă care și-a luat doctoratul și mă gândesc să o aduc să-și prezinte, măcar să-și facă un summarize la lucrarea de doctorat aici în Curiosity. Ar fi drăguț. Ar fi. Îți trimit următoarea de la mine. Tot Sau la ai? tine? Încă una fără număr. Tu zici, nu, eu Hai, ți-o zi, ai zi. acolo. Am auzit de asta. Dar zi-mi tu despre ea. Păi am avut SpaceX anul trecut un incident prin care li s-a stricat naveta de recuperare Crew 9 și au trebuit să aștepte câteva luni oamenii în spațiu până când au reușit să trimită alta după ei. A avut după aia Starliner-ul de la Boeing, ceea ce n-a surprins pe nimeni, o problemă la conexiune. Amândouă s-au întors bine înapoi, dar n-a vrut nimeni să riște viața oamenilor și a durat câteva luni. China le-a 9 dat... luni. Da. Nu, am ținut minte că putea să facă și un copil cât a rămas acolo. China a rezolvat-o în timp record. Aveau deja o navetă spațială care a putut să meargă după ei, trebuia să fie lansată la anul și au zis, știi ce, e ok, gata, acum o trimitem după oameni. Ei au avut problema că le-a crăpat un geam de protecție la exterior și au făcut urma de poze și analize și au zis, nu rezistă geamul ăla la reintrare, a rezistat până la urmă, dar a zis că nu riscăm viața oamenilor și au trimis Shenzhou 21 să-i recupereze și s-au întors bine mersi înapoi pe pământ. Deci, Asta e foarte pe scurt. deci chinezii și-au făcut în timp record o capsulă care să le aducă O astronauții. aveau deja. O aveau deja. Noi nu aveam deja. Noi, restul Occidentului, să zice, americanii nu aveau deja. Ok. Dar ei aveau deja și cu toate că se așteptau să fie gata doar la anul, a fost bună să o trimită de acum ca să ia oamenii. Deci ăștia cred că sunt în categoria, nici măcar nu au stat pe gânduri să ducă să ceară ajutorul lui Elon Musk. Dar nu. Pe când americanii au colaborat au avut nevoie de soyuzuri pentru treaba aia. Uite, așa arată Shenzhou 22, care s-a apropiat de un docking station automat pe stația spațială Tiangong. Și japonezii au ceva probleme, știi că ei vor să trimită în 2028 sau 30, vor să trimită pe un asteroid Da. să ia probe. Se pare că se învârte de 2 ori mai repede decât se așteptau și e un pic cu... încearcă să facă cu algoritmul să vadă dacă reușesc să mai ajungă acolo sau nu. Ce mai știm de sonda indiană de pe lună? Ai urmărit asta? Nu. Sunt tare curios. Că era on the dark side. Ok. Da. Anyway, chinezii sunt foarte puternici, apropo, pe zona asta. Tiangong face performanță și dacă dați o căutare, dar vă arăt foarte repede. Tiangong. Să vă arăt cum arată stația lor spațială la interior. Nu, Space Station. Da. Uite cum arată stația spațială chineză. Așa arată așadar stația spațială Tiangong și acum hai să vă arătăm ISS. Ca să știu să se uite. Da, ISS e veche, are 30 de ani. Nu contează. Dar are 30 de ani, cum să nu conteze? Îi facem un retrofit, domnule, facem și noi o renovare N-ai cum capitală, să faci trimite niște retrofit. băieți, trimite niște dorei, să uite. Nu, uite, e oricum, de stai un pic, ea trebuia să fie decomisionată de multă vreme. Păi oricum va fi decomisionată și se pare că va fi prăbușită, că nu pot să o desfacă bucată cu bucată, cum își propunea inițial. Da. Și se pare că acel contract, e adevărat dacă am auzit bine că a fost câștigat de SpaceX pentru decomisionarea ISS? Nu mai știu.
Ar fi fost drăguț să putem coborî și să facem muzeu, dar se pare că este mult prea scump și prea complicat să o desfacem. Așa arată la bord în momentul ăsta și este... Dar de ce nu putem trimite în du-te încolo? La nesfârșit. Nu știu. Să nu ajutăm extraterestri cu tehnologia noastră. Nu există. Nu ai auzit, a ieșit recent tot așa pe știrile mele pe care le citesc eu. Se pare că viața pe Pământ deci, 25 de ani pe orbită, peste 280 de astronauți. 25 de ani pe orbită, ok. Se pare că viața pe Pământ este surprinzător de rară, pentru că suntem atât de aproape de Soare încât apa n-ar fi putut să stea atunci când s-a format Pământul. Așa că ai nevoie de un alt impact. Ca să fii atât de aproape încât să susții viața, ai nevoie de un alt impact după aceea care să mai lase și planeta în picioare și să aducă apa. Altfel nu. N-ai cum să ai. Că avem apă pe celelalte planete sau pe luni, dar nu-i viață, că e prea departe. Da. Nu e in the Goldilocks zone. Deci trebuie să fii și aproape și după aceea să te mai izbească ceva. Știi că doar 3 miliarde de ani a durat totul la noi. Nu așa mult. Foarte puțin. Și încă o dată, mare parte din apa de pe Pământ nu e din sistemul nostru solar. Nu e de afară. Din afară. A venit pe o cometă sau pe ceva? Pe Theia, se zice că a fost planeta Theia, care s-a format mai departe și a avut orbită de coliziune, s-a izbit de noi și iarăși, că putea să treacă pe lângă și nu se întâmpla nimic. Nu? Da. Ca să rezumăm pentru cei care poate că nu urmăresc foarte bine subiectul ăsta, încă o dată, Pământul în varianta inițială, Gaia. Da, și cercetarea asta au făcut-o tot europenii de la Centrul de Cercetare din Elveția. Okay. Italieni, elvețieni și alții au pe izotop de nu magneziu, în fine, ceva acum, uit acum, au calculat vârsta exactă a Pământului, a Solului. Practic, varianta foarte veche a planeta de bază care a fost lovită, s-a format în acest sistem solar, dar nu avea destul apă, s-a ciocnit cu o altă planetă care avea mai multă apă. Era în aer și s-a evaporat, la fel ca pe Marte. Și e un lanț de coincidențe fericite care au făcut ca noi să fim o planetă albastră, acoperită cu apă, care să aibă și o atmosferă și să fie într-o zonă în care apa nu doar că se evaporă, dar se și relichefiază, cristalizează, creează anotimpuri și circuitul apei în natură creează viață. De asta spuneau că evoluția nu e suficientă, că n-ai din ce să evoluezi. Și de asta zice și Tyson? Neil deGrasse zice că nu există paradoxul Fermi. Viața este extrem, extrem de rară dacă e. Trebuia să se întâmple o grămadă de lucruri exact așa ca să fie. Deci nu e că e plin de extraterestri care nu ne găsesc, nu e plin de extraterestri. Din nou, m-ar duce la paradoxul Fermi dacă suntem de acord că există sute de miliarde de sori, există sute de miliarde de sisteme solare și probabilitatea, e de ordinul sutelor de miliarde. Cum să zic, faptul că nu se mai întâmplă încă o dată este mai improbabil decât dacă mai există cel puțin în scenariu identic. Dar să unești și cu ea, să fie destul de aproape și să fim în punctul istoriei amândoi în același loc și să avem și capacitatea de a ne întâlni unul cu altul, de șansele se tot... Foarte interesantă discuția asta. Foarte mișto. Deci, practic... Repet ce a zis omul. Plus că, într-adevăr, noi nu avem încă mijloace de transport hiperluminice și atunci, dacă mai există undeva scenariul ăsta care să fie repetat, nu putem să-l vedem și chiar dacă l-am vedea, nu am putea să ajungem la el. Și asta ne aduce la the free body problem. Tu vezi trecutul. Pentru că lumina călătorește, are o viteză. Asta nu se înțelege. Cel mai mult e greu să faci clicul ăla, că lumina are viteză. Și degeaba tu o vezi acum. Ea nu mai e acum, ea e acum 1.000.000 de ani. Oamenii nu mai există. Planeta nu mai există. Au fost războaie, deci te duci degeaba. Sunt sori care nu mai există, pe care noi îi vedem pe cer. Da, care încă au lumina la noi. Care ajunge încă lumina la noi. Da. De la care încă ajunge lumina la noi. Foarte tare. Down the rabbit hole again. We went, ca să zic așa. Mai dai una de la mine? Doi. Dă-le pe toate ale tale, eu le pun la final. Dacă... Hai să vă zicem foarte repede ce am mai postat săptămâna asta. V-am zis de discuția cu Dragoș Cărneci. Este IGDLCC 309, una dintre cele mai dragi pe care le-am făcut până acum. Am mai postat un review cu o consolă sau un PC portabil, sau 2 în 1, Asus ROG Xbox Ally X. E undeva pe aici. Pe aici, undeva. Da, dar
Este un calculator portabil care este și consolă în același timp și nouă ni s-a părut foarte tare. Am făcut review împreună cu Vlad, care a fost gamer de serviciu Da, câteva cred că l-ai săptămâni. primit când eram și aici. Exact. A venit, l-am băgat la treabă, l-am testat pe bune, așa cum mi s-a părut nouă, fără brief, fără nimic și sperăm să vă placă. Hai să venim un pic mai departe, să ne întoarcem la știri, pentru că mai avem o știre din YouTube. Se pare că YouTube își modifică din nou algoritmul pentru feed. Ai auzit de chestia asta? Yep. Și cum ți se pare? Pentru că puțină lume înțelege cât de puțin relevant a mai rămas numărul de abonați în 2025. Și noi. We are still relevant, goddammit! Nu, eu sunt la nivel comic. Eu râd de mine, de cifrele pe care le am. Ce se întâmplă? Ia să vedem. YouTube. Unii zic că suntem înlocuiți de slop. Adică tu ai o idee bună și vine cineva care face totul cu AI și publică de 5 ori mai mult ca tine. Tu ai mai mulți abonați ca mine. Și ce dacă. Și uite, trebuie să stai în cameră cu 3 ore de informații inutile sau proiectele astea, dar mă costă 5.000 de lei un episod din ăla. Și e prea scump de produs. Cât? 5.000 de lei. 5.000 de lei te-a costat asta? Da. Păi tu nu ți-ai scos banii. Dar, N-ai cum la 80.000 de vizualizări în 3 săptămâni. Dar episodul e foarte bun și are aprecieri, doar că eu nu pot să fiu competitiv cu piața internațională și la un eveniment recent YouTube ne-a zis că de la anul o să ne duc de lip sync. Cu dubbing, cu lip sync? Dubbing cu lip sync, ceea ce înseamnă, da, într-un fel e fain că o să mă audă alți oameni clipurile, dar o să mi le audă la bugetul meu, nu la bugetul americanilor sau străinilor care au buget pentru a face clipul ăla. Și când ai de ales între ele, e posibil să alegi pe cei care au avut mai mult buget. Va trebui să accelerăm. N-ai încotro. Mie mi-a plăcut asta câte zile am supraviețuit fără broaște. Da, dar e o leacă clickbait-y și are 50.000 de vizionări și o zi. Da. Și câte poți să faci din astea? Că am făcut unul cu broască și uite și el a fost foarte scump, a fost iarăși 4.200 de lei episodul animat. Da, nu e... Costurile sunt reale pentru că trebuie să-i plătești pe oameni și când ai oameni buni trebuie să-i plătești bine. Ca să... VO3, Nano Banana Pro, n-ai început să folosești, nu? Asta este capcana în care am ajuns și noi. Ca să putem supraviețui, știi că-ți povesteam. Trebuie să ne săpăm groapa singuri, nu? Cam asta exact. e ideea. Și să singura speri, soluție. ce să speri? Că sapi mai repede decât te îngropi. Nu cam așa cumva e. Da. Eu încerc să fac 80% din lucrurile pe care le făceam acum 5 ani cu 20% din resursele de acum 5 ani. Făceam deja 80% cu 20%. De unde să mai tai încă 80%? Mai de unde? Va trebui să Am mai tăiat, ai dreptate. Deci de când am vorbit și mi-ai zis că trebuie să reduc, am redus. Nu avem altă soluție. Este singurul mod în care putem rămâne viabili, pentru că dacă vă ajută la ceva, este momentul în care trebuie să vă reamintim că ceea ce vedeți aici, ceea ce vedeți și pe Atenție Cadmere, este susținut aproape integral de voi. Într-un fel sau altul, direct sau indirect. De vizionări, de like, de comentarii. Dar vizionările nu sunt de ajuns. Problema este că vizionările nu sunt de ajuns. Tu ai memberships? Ai join. Perfect. Nu, deci memberships m-au salvat anul ăsta. Eu am început să le împing în față în momentul în care zic, deci nu mai văd fără oameni. În rest nu. Deci până anul ăsta eu nu am împins. Și am de la 2 lei. Și sunt mult la 2 lei. Contentul pe care îl vedeți aici, contentul pe care îl vedeți la Alex, sunt toate făcute din niște pușculițe pe care noi încercăm să le ținem din ce în ce mai bine, dar există un motiv pentru care nu vedeți că mai apar alte canale de tehnologie și de știință. E scump, îți ia mult timp și trebuie să fii Liam Neeson, să ai un set de aptitudini în care să faci multe lucruri să știi să le pui la cap. Pentru că altfel ai nevoie de 4, 5, 6 oameni care nu stau după tine, decât dacă sunt rude și îi păcălești cumva. Da, și nu poți să-i păcălești la nesfârșit. Da. Așadar, ne întoarcem către voi. Nu este, cum îi spune, milogăreală. Știi? Ai auzit de milogăreală? Nu este milogăreală, este pur și simplu, dacă vreți să ne mai vedeți aici, depinde numai de voi. Măi, canal cu 1.000.000 de abonați, vii la mine să-mi ceri 2 lei, zic, eu pot să mă duc la păcănele. Și nu-ți cer nimic și mi-au Lamborghini, cum fac alții. Dar nu mi-au Lamborghini și nu mă duc la păcănele și îți cer 2 lei. Adică, serios, acum, întrebare onestă pentru voi. Veniți să ne spunem mai jos la comentarii. Ne-ați suporta să continuăm să facem ceea ce vedeți aici și în momentul să facem o pauză ca să vă recomandăm 100 de rotiri? Fără rulaj? Responsabile. Cum le zice, nu? Responsabile. Joacă responsabil. Joacă responsabil niște rotiri fără rulaj, am auzit să zice.
Nu știu, dar mi s-a prezentat Avem o mesajul. pagină aici unde poți să intri cu toată responsabilitatea Da. și să apeși pe clicurile alea, dar tu hotărăști, mare atenție, joacă responsabil pentru că... Și dacă ai o problemă, uite, intră pe site-ul ăsta și exclude-te din situație. Da, adică te rugăm îți faci puțin rău în timp ce nouă ne faci un pic de bine. Nu? Că despre asta ar fi vorba. Am săpa și mai repede la groapa de mai devreme. Nu, de asta zic că este mult mai onest să-i ceri omului 500 de lei decât să-l păcălești să investească 500 de euro într-o țeapă. Da, aș subtitra chestia asta și aș pune peste... Mi-aș face tricou cu chestia asta. E mult mai ușor să păcălești oamenii să intre într-o țeapă de 500 de euro decât să bagi 500 de lei într-o chestie bună. No. Oprim acest moment așadar de shameless promo, aruncați o privire așadar la aceste conturi de YouTube și dacă ați stat alături de noi, cât timp avem aici? Vlad, că s-a făcut și întuneric. Dacă ești aici deja de o oră și 16 minute, cred că minim 2 lei, minim 5, minim 10, minim 50, cât vrei tu și susține munca asta dacă vrei să mai vezi și săptămâna viitoare chestia asta, pentru că s-ar putea ca într-o zi pur și simplu să dispară și după aia o să te uiți la slop. Nu? N-aș pune-o... Ba da. N-aș pune Sau dacă nu te uiți în engleză. Sigur vei găsi niște creatori în străinătate care merită cu siguranță atenția ta. Cu siguranță există creatori foarte buni în Și noi străinătate. avem creatori români care fac în engleză și fac treabă faină în engleză. Da. Și o fac pentru că nu ar fi putut în română. Dar e păcat că nu există. Da. O altă variantă, o altă sursă bună de venit pentru noi este gb.ro. Ți-am dat cablul ăla nou, mi-a venit în sfârșit în stoc. Okay. De 2 luni de zile mă chinui. Ne-a venit cablul cel nou, am văzut că v-ați cumpărat, zeci de oameni au cumpărat în primele 2 zile, în ritmul ăsta ne lăsați în câteva zile fără stoc, altele nu o să mai avem până când vine următoarea livrare, durează enorm. Nu știu care treaba cu cablurile, se fac foarte greu astea bune și vin foarte greu. Recomandarea mea, dacă tot intrați acolo și vă luați cablul ăsta ieftin, noi l-am pus la un preț foarte competitiv, luați-vă și un încărcător pentru el. Avem cele mai bune încărcătoare, spre exemplu, de mașină, mai avem doar câteva bucăți acolo, mai avem baterii externe și tot felul de accesorii, dar am văzut că sunt oameni, spre exemplu, care și-au comandat accesorii cum ar fi de la Lexar, de la Think Tank, de la Polar Pro, de la Holyland pentru munca lor. Acolo vă rugăm să aveți un pic de bunăvoință pentru că trebuie să le aprovizionăm și noi. Avem acces la stocurile producătorilor, avem o filieră directă de aprovizionare, dar nu se întâmplă atât de repede pe când ne-am dorit. Nu putem să ținem stoc la toate aceste SKU-uri și tocmai de aceea le mulțumesc pentru răbdare și înțelegere celor care încă așteaptă. Și vă mai încurajez să vă mai luați tricouri pentru că sunt la cel mai mic preț din istorie. Ia alege tu un peci de acolo și uite, să le facem oamenilor demonstrație. Dacă de ce să-și iau un tricou de la noi, alege cu un model, cu ceva, cu ce vrei tu. Yeah? Nu. Nu? Nu. Nu. Nu? Nu? Vai, nu cred. Tu vrei să facem rage baiting, a? Nu, dar ce să spun, că ăstea sunt cu mașină de făcut bani? Fie. Mai am încă peciuri cu Tesla, dacă vreți. Mai am Uite asta, dacă nu uite asta. Perfect, îl pun pe ăsta. Așa. De X-Factor, ca să zic așa. Factor X în toată ecuația asta. Avem peciuri la 30 de lei, cel mai mic preț din istorie, mai jos de atâta nu. Mai avem puține pe stoc lichidațiile și luați-vă și tricouri pentru ele. Dar gențile noastre, mai ales astea de la Think Tank, au mare succes. Sunt un pic mai scumpe, dar un rucsac de genul să te va ține toată viața, o să-l lași moștenire. Mare atenție totuși să nu ți-l fure cineva în Barcelona cu toate sculele în el. Că se întâmplă. Aruncați o privire scurt și pe să fac promo acum pentru sponsori. Nu aduci carduri din alea cu... Am carduri de care vrei. Am Lexar. Subțiri. Nu SSD. Carduri subțiri pe care poți pune în portofel sau în chestii de genul cu cu AirTag-uri. AirTag-uri? Da. Nu am încă așa ceva. Le face... Rigi? Nu Rigi. Mofi? Nu Mofi. Hai că uite, le caut. Sunt subțiri ca un card normal. Ca un card bancar. Eu am un card... Și se reîncarcă wireless. Le pui pe o chestie, se încarcă wireless. Interesant. Dă-mi un link și eu îți stau de vorbă cu ei. Okay. Nu le aduce nimeni la noi. Ok. La Lorena am mai găsit suplimente în continuare, nu mai sunt așa multe pe stoc, s-au vândut foarte bine în ultima perioadă. E o perioadă excelentă să iei picolinat de zinc, v-am mai recomandat eu aici vitaminele de păr pe care și eu le iau, ZMA-ul dacă vrei să te odihnești, dar acest picolinat de zinc este foarte sănătos, mai ales în perioada asta, pentru că în realitate atunci când ești răcit, vitamina C știi că e mit? Cu o doză mare de vitamina C, este un mit care a fost distrus deja de mai mult de 30 de ani de oameni în continuare, cred că dacă bagi 1000 de vitamina C, scapi mai repede de răceală, nu e mit. Singurul mod în care poți
opri o infecție începută sau o problemă în corpul tău este cu zinc, pentru că creezi niște ioni care blochează pur și simplu bacteriile să se mute dintr-o celulă în alta. Asta este una dintre astea. Dacă ai lipsă de iod, spre exemplu, iarăși, iod de sursă marină, hăinuțele astea frumoase, nu știu dacă mai are batoane. Nomad le facem. Nomad. Batoane nu prea mai sunt, așa că v-aș mai fi recomandat că s-au mâncat, că sunt foarte bune. Pentru fete, așadar, mai aruncați o privire acolo. S-ar putea să fie o idee bună să le luați, spre exemplu, unul din hanoracele astea faine, cu material super premium. Noi mergem la fabrică în weekendul ăsta, mă duc cu Lorena să vedem unde se fac. Okay. Este cel mai bun bumbac posibil pe care l-a pus în aceste hanorace pe care le poți lua de pe winwin.fit. Facem magazinele astea pe care le vezi cu gașca de la coffeehouse.ro. Este meritul lor că site-urile noastre nu doar că merg bine, se și deschid instant, nu pică, nu au picat nici de Black Friday. Am avut parteneri care ne-au spus că de Black Friday le-am dat site-urile jos. Ok. Mă bucur în continuare că oamenii se mai uită la noi și că ne iau în serios atunci când facem recomandări. Una dintre recomandările noastre bune este dacă vrei să-ți faci și tu business, aruncă un ochi pe coffeehouse.ro, stai de vorbă cu echipa, pentru că te vor ajuta să-ți faci un site ca lumea. Poți să-ți iei aceste pachete. Uite că și și-au schimbat site-ul. Fii atent ce fain arată chestia asta cu slide-uri. Au schimbat site-ul. Ce tare! Ce bine arată! Foarte mișto. Uite, mai ai niște exemple aici în portofoliul lor și ia legătura cu ei, spune-le ce ai nevoie și cu siguranță îți vor găsi o soluție rapidă. Mai există și pachetele ale de Shopify de care v-am spus. Cum îi cheamă? Coffeehouse.ro. Așa arată ofertele lor. Au 3 pachete, Fast Track, Enhanced și Bespoke. S-au mai scumpit foarte puțin în ultimul an, dar la ele poți adaugi pachete suplimentare în funcție de ce vrei de la ele. Poți să-ți faci parte de product upload, de migration, de rebranding, de marketing și altele. Eu chiar îi recomand cu toată inima și ca de obicei vă încurajez să ne dați feedback după colaborarea cu cei pe care vi recomandăm aici, cum am făcut, spre exemplu, cu cei de la todome.ro, care fac construcții metalice, carporturi. Aud că sunt oameni care le-au cerut carporturi super custom după ce i-au văzut la noi și au zis challenge accepted și acum trebuie să facă un carport super fancy pentru o mașină foarte scumpă. Okay. A zis omul că dacă tot și-a luat o mașină foarte, foarte bună, să-i pună un carport pe măsură și a zis ce a văzut, ar vrea să fie și mai sofisticat de atât și acum lucrăm împreună la un carport care să fie luxury. Nu toată lumea vrea carporturi simple și eficiente. Mai sunt oameni care le vor super custom. Și abia și să vă pot spune mai multe despre proiectul la care lucrăm de zor. Chiar asta am avut o ședință pe subiectul ăsta. Bun, hai să revenim așadar la algoritmul de la YouTube. Spuneam că algoritmul ne încurcă pe toți, mai ales pe noi creatorii. Faptul că avem mulți abonați nu ne mai ajută. S-ar putea, la un moment dat, cred că mai bine șterg direct numărul de abonați, că nu ne ajută la nimic. Nu mai are nicio relevanță. Eu am început să public pe canalul cu 100.000 de abonați materialele pe care nu vreau să le vadă toată lumea. Pentru că sunt prea diferiți și nu merge. Așa că le fac. Cum merg? Abismal. Și mai rău? Păi am clipuri, fac recenzii la film de vreo lună și mi-mi plac pentru că sunt relaxante. Se uită până la 1000 de oameni din 100.000. Iar la clipurile clasice se uită câteva zeci de mii de oameni, ceea ce e ok. Dar recenziile mi-mi plac, așa că le fac mai departe. Așadar, așteptați-vă ca în algoritmul vostru de YouTube lucrurile să se schimbe, pentru că YouTube vrea să vă facă un pic mai mulțumiți de ceea ce vedeți acolo, ceea ce înseamnă că cei la care v-ați abonat s-ar putea să vă apară și mai rar. Și mai rar. Dacă vreți cu adevărat să vă urmăriți niște creatori, deși nu toată lumea ține... să lași comentarii. Dacă lași comentarii, îți apare la recomandate. Dacă nu, că eu și așa fac. Eu trebuie să le las comentarii celor pe care îi urmăresc ca să mi apară real în feed când apare. Nu ajută aia cu clopoțelul? Nu. Nici clopoțelul nu mai ajută? Comentariu. Like și comentariu. Atunci dacă chiar vrei să ții pasul și dacă vrei să ne mai găsești aici, dă un comentariu. Chestia aia cu hype. Dacă ai canal mic, noi avem canal mare. Doar nu la există mici. La noi. Trebuie să ai canal până în 100.000 sau ceva de genul sau chiar mai mic. Mai mic. Mi-a apărut o chestie cu hype acolo, dar n-am văzut niciun hype. Nu ni se aplică. Nu ni se aplică. S-ar putea să ne omorâm singuri canalele, să o luăm de la zero, numai ca să ne demonstrăm că mai putem și că poate așa ne crește mai repede YouTube? Tu ai mai multe canale, habar n-am. Bine, și eu am mai multe canale. Am clipuri care merg mai bine pe Case Bune, care e un canal de 8 ori mai mic. Da, acum depinde și de oameni. Din ce aud eu, de la oameni din industrie, că am văzut niște studii în ultima perioadă care spun, mamă, ce influență au creatorii de pe internet, că au, ok, dacă aș avea așa de multă influență, aș fi tot timpul fără stoc la magazin.
Nu, am produse care nu se vând. Adică oamenii cumpără și le degeaba le spun eu melodificată de magazinul ăsta, se duc acolo și cumpără ce vor ei când au ei nevoie, nu că le-am zis eu să ducă să cumpere. Da. Asta cu influența este mai puțin importantă, dar... Nu suntem toți Taylor Swift. Și sunt din ce în ce mai puțin Taylor Swift. Exact. Se vorbește despre treaba asta, că s-a fracturat atât de mult cultura încât fiecare are canalul lui de lucruri care sunt importante și poți să-i vorbești de cineva care e enorm în lumea ta și e clar, măi, trebuie să știe toată lumea și nu știe. Pentru că intrăm într-o nouă lume și aici au o teorie foarte interesantă și legat de algoritmi și de YouTube și de social media. Se pare că inclusiv marketerii, companiile care chiar sunt deschise la nou și urmăresc cu adevărat trendul, s-ar putea să nu mai favorizeze doar supervedetele sau super influencers, mega influencers, ci vor merge mai degrabă, încep să se ducă din ce în ce mai des nu către microcomunități sau microinfluencers, că aia cu microinfluencers s-a fumat și aia, ci că te duci către creatori de taste, de gust, de trend. Adică nu trendsetter, dar la bază. Nu la modul de Taylor Swift, ci la oameni care au o comunitate care face niște chestii, dar care sunt foarte uniți în jurul acelei idei și au un anumit taste. Okay. Cuvântul cheie se pare că este taste pentru etapa următoare. Așadar, dacă tu ai un anumit taste, dacă oamenii se regăsesc în ce faci tu acolo, s-ar putea ca acest algoritm să te favorizeze, să te ducă la oameni care acum nu s-au abonat încă la tine, dar s-ar putea ca taste-ul tău să se potrivească cu taste-ul lor. Ok. Tu ai zile cu 0 subs? Am avut zi cu minus 100, dar cred că era un purge. Am avut-o și pe aia. Cu da, minus 100 săptămâna trecută sau nu știu când. Mi-aș dori foarte mult să nu mai am canal de 1 milion și YouTube să-mi șteargă abonații care sunt decedați, dispăruți, închiși. Sunt care te filtrează direct după treaba asta. Vor să ai canal cu 1 milion, pur și simplu că vor să ai cu 1 milion, ca să fie un fel de vot de încredere. Dar nu contează restul. Dar, e bine să l-ai, deci nu vrei să l-ai că l-ai de multă vreme. Dar... Am oameni care râd de mine, spre exemplu, pe X, că eu întreb platforma odată la un an, doi, de ce am atât de mulți abonați. Știi că am 700 de nu știu cât de mii pe vechiul Twitter, am un cont atât de vechi, încât atunci când pornește mașina de boți, prima oară dau subscribe la mine, ca să aibă niște conturi, să meargă. Oh, ce iurea. Dacă te uiți, îți fac un demo live dacă vrei, fii atent, că e foarte distractiv. Mergem pe X. Și chiar am întrebat chestia asta și Groc mi-a spus, nu, că sunt reale. Și atunci, de ce am așa de puține vizualizări? Așa, deci mă duc la profil, după care mă duc, uite, vezi, zice că am... Mi-au dispărut 30.000! În sfârșit! Am pierdut 30 și ceva de mii de abonați! Ce mă bucur! Mulțumesc X! Followers! Dar uite... Analysis Desk Claim. Ia uite-te un pic la asta. Asta s-a abonat acum în noiembrie. Mă urmărește doar pe mine și are 0 followeri. Hai să depășim faza cu algoritmul. Mai avem o știre din zona de tech, tot pe bază de Google. Se pare că Google lucrează la un sistem de operare numit Aluminium OS. Ai văzut poza de prezentare? Cât de Apple arată? Nu. Te un Google search să vezi că îți arată sigur poza cu Aluminium OS. Zici că e următorul macOS. Aluminium OS. Poze. Uite. Vai, nu cred. Project Aluminium OS. E chiar pe Pixel Updates. Nu. Ceea ce e pertinent pentru că este singurul competitor real pentru Apple. Este. Ai auzit că de zilele astea avem AirDrop între Pixel și iPhone? Era cumva acolo pregătit. Există deja o tehnologie de AirDrop. Păi Uniunea Europeană a forțat Apple să deschidă, să schimbe frecvența de wireless încât să... Și asta e un efect secundar. Au schimbat frecvența încât să fie disponibil totuși. Și Pixel a activat. Acum vedem să vedem ce companii mai activează treaba asta. În ritmul ăsta o să avem acces și în iMessage? Da? Cu bif albastră. Bif albastră. Nu mă deranjează. Da. Ok. Care-i treaba cu Aluminium OS? Cei de la Google se pare că angajează oameni pentru a face un sistem de operare AI first. Ca să fim înțelegi, nu tot ce AI e rău. Sunt lucruri mai ales în medicină foarte bune pe AI. Așa. Dar, nu știu. Eu sunt old school. No. Deci, una la mână. Cine mai folosește calculatoare în afară de noi?
Mai sunt atât de Tu răspândit. nici măcar nu-l folosești. Îl folosesc eu ca să fac screen recording, ca Dar să am n-am vrut să suport le iau după vizual. mine, la ce să-l mai car? Se pare că, uite, există acest job listing, să vedem dacă mai este public. Era pe LinkedIn, a dispărut. Da, a dispărut. Era recent acolo care spunea așa că, da, a fost șters. The job zice așa că căutăm un new operating system built with artificial intelligence AI at the core. Deci ori au găsit, ori au șters anunțul. Însă aud despre chestia asta cu inteligența artificială la mijloc și apropo de chestia asta, am văzut o prezentare a lui Andrei Carpati. Andrei, sper că nu știu cum se scrie corect. A avut o prezentare zilele trecute la Y Combinator. Y Combinator au niște cursuri pe care le prezintă și are o prezentare de 39 de minute. Căutați Y Combinator pe X și uitați-vă la prezentarea lui Andrei Carpati. Ăsta este omul responsabil de mare parte din funcțiile de conducere autonomă de la Tesla. Rezoluția se îmbunătățește după ce pleacă un pic. Ai auzit că a dormit astăzi un șofer în Tesla care se conducea singurul? Era șoferul de siguranță și a dormit la volan. Adică mașina mergea oricum singur, da? Păi, la un moment dat te plictisești. Da. Te ia somnul mașinile astea. Dar acesta este faimosul, dacă vreți, Andrei Carpati, care este, apropo, omul care ne-a dat termenul de vibe coding. Ok. Și care ne-a mai spus recent că noul limbaj de programare este limba engleză. Ok. Pentru că nu mai trebuie să știi să programezi ce două puncte, backslash, chestii de genul ăsta. Acum trebuie să știi doar să promptuiești. Iar acum vorbește despre... Bă, într-un fel de parte asta mă bucur că s-a eliminat. Că nu mai trebuie să știi să pui ce două puncte și nu știu ce. Pentru că era redundant până la urmă să vorbești încă o limbă care poate să fie tradusă în orice. Deci de partea asta mă bucur că s-a terminat. Iar el explică un concept foarte interesant și acum o să devenim un pic mai deep. Uite, vezi, GitHub-ul, așa arată bucățile de cod. Hugging Face cu Model Atlas pentru varianta de scriere de soft arată vizual, dacă vrei, cum arată în partea din dreapta și el vorbește acum despre uite, vezi, cum codarea 2.0 începe să mănânce din codarea 1.0, practic când trebuie să scrii una după alta, euristic. Și acum ne ducem către o zonă. El ajunge și explică de ce inteligența artificială schimbă modul în care programăm cu cursor, cu toate lucrurile astea. Chiar am stat și m-am uitat aseară, înainte de culcare, un pic de Andrei Carpati este foarte, foarte drăguț și explică inclusiv pe partea de conducere autonomă și ajunge la concluzia că, era undeva graficul, că trebuie să scriem soft și manuale pentru agenți. Pentru că inteligența artificială o să crawleze internetul și în momentul ăsta tu poți să scrii aplicații de la un semafor la altul. Am un invitat în acest weekend la IGDLCC care a recunoscut că a încălcat legea făcându-și o aplicație de la un semafor la altul. Cu AI, cu un astfel de agent. Și cum se întâmplă chestia asta? Fără să fii programator, trebuie doar să promptuiești și în momentul acesta intrăm într-o lume în care are chiar un grafic foarte interesant la un moment dat care explică chestia asta. Ai văzut graficul mai devreme cu 1.0 și cu 2.0? Ia uite, 3.0 începe să disrupă 2.0 și 1.0 și trebuie să creăm așadar o lume pentru agenți în care tot software-ul va fi scris cu voce de inteligență artificială în timp real, custom pentru fiecare dintre noi. Da? Zi tu, cum faci într-o lume în care fiecare are aplicațiile lui? Și, bine evident... În contextul în care ai pe telefon deja o grămadă de aplicații pe care nu le folosești. Da. Aș prefera să fie o Siri care să te înțeleagă cu adevărat. Asta da. Vreau asta. Vreau să vină mașina să mă ia acum. Ăsta e cardul meu, astea sunt detaliile mele, aici sunt eu. Vreau mașina să mă ia acum. Dar știi că nici măcar nu mai trebuie card, că avem în România RoPay și trebuie să-ți ia banii de pe număr de telefon direct, care e legat la contul tău bancar. Și am putea face și asta. Mulțumim Uniunii Europene pentru chestia asta că putem să bypassăm Visa și Mastercard. Da. Da. Dar apropo, vă încurajez, dacă vreți, aruncați o privire așadar la prezentarea de la Y Combinator a lui Andrei Carpati, un keynote genial care este de pe 19 iunie, apropo. Ok. Da? Chiar îl recomand. Tu câte TED-uri ai? Făcute de mine? Da. Eu știu 3. 2? 5? De ce mai mergi? Din drag de oameni. Eu nu mă mai duc. Am avut unul la toamnă și m-am dus. Am avut unul foarte fain la Baia Mare și m-am dus cu mare drag acolo. Să știi că cu cât te îndepărtezi de orașele aglomerate, oamenii se mai adună. Vin mai ușor.
Ok. Și nu e neapărat o chestie pentru brăcinarul meu, ci e pentru ei. Dacă simt că pot să am o interacțiune mai umană. Ok. Pentru că da, dacă am 600 de vizualizări la un clip într-o zi, e trist. Dar acolo 600 de oameni care chiar sunt atenți într-o sală și au energie unii de Dar la mai mergi alții. și la alte evenimente. Adică zic, mai are nu vreo relevanță. Cântărește un pic mai mult faptul că îi zice TED? Sau te duci oricum că te duci Mă cu duc ocazie oricum. de vorbit? Nu, TED-ul este doar un set de reguli care ajută Știu. ca evenimentul să iasă bine. Iar, Dar unii se laudă că au 2 TED-uri. Am fost la 2 TED-uri. Și zic, cine n-a fost la 2 și la ce mă TED-uri? aștept? Păi asta zic, dar unii folosesc în discursul ca punct de vânzare că au fost la 2 TED-uri. Și pe mine mă enervează treaba asta. Și că, prin urmare nu m-am dus la al 3-lea, că am zis nu vreau Ba să... da, du-te. Du-te pentru oameni. Ok. Du-te pentru interacțiune, du-te pentru copii, du-te pentru oameni toate vârstele, du-te pentru interacțiune. Este foarte consumator. Pentru că te consumă interacțiunea, bateria socială, de Normal. care vorbeam noi, dar eu cred că este important. Ok. Este foarte valoros pentru noi toți să ne întâlnim și să-ți iei energie de la oamenii aia, pentru că noi facem chestia asta, dar noi ne imaginăm că e comunitatea acolo. Trebuie să o și vezi din când în când. Ok. Deci te încurajez să mergi să vezi. Ok. Mă duc. Și mă duc la Chișinău, ți-am zis weekendul ăsta? De-aia am tras mai devreme, mă duc la Chișinău, unde voi vorbi, iarăși, 600 de oameni, poate pentru YouTube sau pentru o postare pe social media pare puțin, dar să ai o sală de 600 de oameni, tu știi câtă energie îți dă? Știu, am avut. Sau am avut acum, spre exemplu, Adică sunt YouTuber vechi. Am mers la evenimente din astea pe vremea în care chiar conta Da. treaba asta că avem urmăritori. Deci cred că sunt importante și acum evenimentele astea. Faptul că avem followers sau nu e o chestie, dar avem nevoie de validare în lumea concretă, în lumea organică, i-am zis eu. Ok. Am avut ieri, spre exemplu, la Executor Judecătorești o chestie și de la ei aveam melodia aia și a fost foarte fun. Uite, spre exemplu, ca să le arăt cum se folosește Nano Banana Pro, mi-am făcut asta. Uite, știu cât de bună e. No, ok. Nu, serios, uite, știu. Zicea cineva, AI-ul, scuze pentru AI-ul poate să-ți facă o imagine sau un film sau o scenă în stilul lui James Cameron, dar nu în stilul următorului film al lui James Cameron. Da. Exact. Exact. Deci poate pentru ce a fost până acum poate să strângă, dar nu pentru următorul proiect. Următorul proiect tot creierului uman îi aparține. Hai să vorbim mai departe despre Mergi mai noul departe. iPhone pliabil, pentru că ne trebuie încă un pic de clickbait aici pe thumbnail. Ok. Și se pare că cei de la Apple au reușit să facă un prototip de iPhone Fold care nu mai are crease. Nu mai are îndoitură. Și la ce bani te gândești că o să iasă? La suficient de mulți bani încât iPad mini să fie o investiție foarte deșteaptă. Da. Că să zici, știi ce mai bine ai pe mini? Marea Britanie. Cine mă sună pe mine din Marea Britanie? Cineva care vrea să... O ofertă de nerefuzat. Dar poți să răspunzi, că ar fi fan să auzim. Ce are E enervant cu treburile astea, pentru că odată ce responsabilul ei știu că numărul e valid. Exact. Deci nu există salvare. Se pare că iPhone Fold totuși intră în producție, după ce se pare că cercetătorii, dezvoltatorii au reușit să obțină o metodă prin care au eliminat acest crease, care pentru unii ca mine, spre exemplu, nu mai era vizibil, era invizibil. Dar nici nu mă deranja, nici la primul fold al lui Pixel, care... Deci nu doar că pe mijloc e, și ecranul e... Nu mă deranja, era ok și îmi place telefonul ăla. Și Samsung-ul e aproape că nu are. Și se pare că s-ar putea să se numească iPhone Ultra. Mac Ultra... Da, M1 Ultra. Da, Ultra. În momentul acesta se pare că intră în producție și prețul este așteptat să sară de $2.400 când va fi lansat. Ce ziceam? Nu mă așteptam mult să fie 2000 mult, dar 2400 Da. e amuzant. Nu, e un preț amuzant. 2000 e mult, dar 2400 e amuzant. Și acum? Nu, într-un fel, deci mie îmi plac telefoanele astea flip pentru că i-ai pus un microfon Rode din ăla fără baterie în port USB, ai întors camera înspre tine și ai ecranul mare deasupra, camera principală. Da. Deci trebuie să zic iPhone Vlog, pentru că e perfect pentru așa ceva. De ce nu? Dar nu știu dacă mai prindem. Și de asta, și chiar și 2400 pentru cineva care face vlog, trebuie să știi că nu e un preț. Nu e un preț. Adică e rezonabil? Îl poți explica? Pentru că o cameră de filmat pe care nu asta face, costă mai mult, una bună. Corect. Și asta mă aduce la niște reduceri de Black Friday pe Amazon. Ok.
Nu știu dacă ai urmărit Black Friday pe Amazon anul ăsta. Nu. N-am apucat să vă arăt săptămâna trecută, dar au început mai devreme și în ultimele zile au intrat niște reduceri la produse Apple. Și nu o să-ți vină să crezi, dar există un MacBook Air de 13 inch cu chip M4 la 808 euro cu TVA inclus. E un șarap pentru mai money? Nu o să-ți vine să crezi că nu mă interesează. Da, știi cum e vorba aia? Atât de multe produse de Și care are- n-am nevoie. Ok, are 16 GB RAM. Ok. E Dar, ok, e dar ok. un SSD de doar 256. Dar nu, dar e cu RAM-ul toate e culorile. important, că e memorie ei. Memoria asta, SSD adaugi extern și aia e. Exact. Dar, Dar la 800 de euro, acest laptop mie mi se pare imbatabil. Asta este o chestie. Da. Și pentru că îl ții 10 ani, cel puțin. minim, eu zic 5. M1 meu Pro are 5 ani, face 5 ani într-o lună. Și al meu. Am un MacBook Pro cu M1 Pro 5 care ani. merge fără probleme. Și Și înainte am dat cu el de Intel-ul- pământ de la nenorocit. Și Intel-urile le schimba manual. La capitolul însă iPad-uri, că vorbeam mai devreme, ia uite ce Nu ce-am merită găsit. asta. Deci orice La 500 60 de de euro? Hz nu merită. Nu. 500 Deci, de euro 100 este cu M3. 90 de Hz sau nimic altceva. Pentru că degeaba are M3, el se mișcă mai slab decât un MacBook Pro din 2018. Pentru că nu are high refresh rate. Pentru că nu are. Și la tine asta contează, că tu nu faci nimic cu M3-ul ăla. De absolut nimic. M-am gândit uite, la chestia pe care o spui în momentul ăsta și am ajuns la asta. De ce? Nu. Pentru că eu fac foarte mult, să zicem, documentare, citesc și chiar dacă te uita la video nu este în high refresh rate. Adică high refresh rate și la ce trebuie? Doar ca să treci mai repede prin meniuri și Vorbește gaming. cu cineva, cere de la cineva care are un iPhone non-Pro, de anul ăsta. Pe telefon vreau. Eu pot să fac Și o pe comparație. iPad 3. Am unul din ăsta acasă, Plus pentru că l-am boxele. făcut. Eu am un din ăsta din 2018. Boxele, numai boxele merită. Pentru că se aude foarte, foarte fain și foarte bine. Ok. Deci mai bine ți iei un MacBook, un iPad din ăsta de 13 inch din 2018 decât Dar chestia. trebuie să-i schimb bateria la băieție de care ți-am zis. E ok, da, ar trebui să-i schimb bateria. Ce drept. Dar dacă vrei ceva nou, părerea mea este că e un deal bun. Părerea mea e că nu. Agree to disagree. Mai bine ia-ți un M1 Așa. Pro, un iPad cu M1, dar să fie Pro decât chestiile astea vedem. noi. Există? iPad Air M3, Pro M5. Oh, eu stai că Apple 11 inch iPad Pro cu M5, asta procesorul nou, la 1000 de euro. Sau poți să intri pe blackmarket.franța, Spania, Germania sau nu știu ce. Back dacă market. Ești... Backmarket, nu, ok. Și ia de acolo mai bun. Ok. Mai sunt și alte promoții, dar ideea este că anul acesta... Sau pe Flip, sau resigilate pe Mag, așa iau resigilate de la Mag. Eu mai vânez unele resigilate de pe la Amazon. Mai sunt ceva deal-uri, am văzut inclusiv niște deal-uri bune la SSD-uri. Acolo, da. Eu vreau să-mi iau un NAS de la Ugreen. Și au fost reduceri acum doar 4.000 de lei de la 6.000, tot mi se pare mult și n-am sărit. Îți fac eu un deal de nerefuzat. Free. Numai că o să mă refuze iarăși. Da, deal. Bate palma. Deal. Gata. Deal. Ai nas. Ți-am dat nas. Nu, deci am atâtea harduri și totul e backup de 3, 4, 5 ori și nebunesc când trebuie să strâng ceva de pe ele. Cât atât să costă un televizor de 32? 131 Depinde de ce euro. Un Fire TV de la Xiaomi. Wow. Îți vine să crezi? Wow. Și sunt televizoare și mai mari care sunt la prețuri foarte bune acolo. Da, Deci am sunt văzut, niște deci reduceri bune. Te uiți la televizoare de 75, 85, 98 de inch la de câteva mii de lei și zici, what? Știu că unii oameni își doresc Dyson. Dyson V8 este 243 de euro. Mai V10 Cu livrare sau în nimic. România. V10 sau nimic. Trebuie să iei de la V10 în sus. Pentru că arată mai cool, ăsta n-arată cool. Hai să vedem cât e V10 atunci. Plus eu am Dyson V10, are 5 ani sau 4 ani și nu am și două. Și eu am. Și nu le mai merge la niciunul. Dintr-o dată s-au stricat amândouă. Trebuie să duc undeva la ceva, că nu mai acționează. Asta este V10-le. V10. Și în momentul ăsta nu prea este pe stoc. De la V10 în sus nu s-a întâmplat nimic. V11 e chiar mai lent decât V10-le și la celelalte au dăgat laser și alte chestii, dar nu merită. Ai putea să iei bățul la pixul sau cum zice, pen. Iarăși e interesant. Dar știi de fazele astea pentru Dyson? Care? Adaptor pentru baterie de Makita sau de orice. Cât de tare. Știi, uite, cu dai 31 de euro, îți pui bateria de la Makita. Am 6
Știi cât ține? Apropo, eu... Ore. Poți să dai cu aspirator ore întregi. Eu lucrez, mi-am luat machita aia pe care ai luat-o și tu azi primăvară, de tăiat iarba, și eu am tuns linie dreaptă 4 km ca să dacă poți să-ți faci, și la primăvară îl fac, că s-a terminat prea târziu și îl public la primăvară când începe lumea să cumpere din nou machita, ori dar e iarbă gen așa de înaltă. M-am dus de nebun pe câmp. Dar e bună, merge. E bună machita aia. Dar o recomand degeaba acum, că e toamnă, nu mai cumpără nimeni. Da. Și ce-am mai prins, ca să nu discriminăm... Știi, mașina de tuns iarba. Am văzut, tu ai luat cu bateriile de Da, 48. cu XGT. XGT. Foarte bună mașină de luat, tuns. că aveam deja baterii pe 18 volți și merge și pe 18 volți. Dacă ai baterii de 36 de volți însă, îl prinsesem un pic mai ieftin. Asta mi se pare cel mai bun suflător de frunze. Dacă ai deja bateriile, că bateriile îi dublează prețul. Da, n-am. Asta de 36 de volți de la Bosch. Mai este unul de la Makita, că am întrebat. Există un Makita Leaf blower cu XGT. De la Makita aș vrea să-mi iau De dă și zăpadă. o roabă din aia electrică, dar sunt destul de scumpe. Sunt scumpe ele, sunt câteva mii. 5.000 de lei, ceea ce e... Unde-i ăla, mă? Că era unul pe 40 de volți. De la Bosch mi-am luat chestii de aia de mâncat crengi, nu mai știu cum îi spune, tocător de crengi. L-am prins la reducere. Ai extra rapid ăla? Și te descurci cu el? Da, și chiar silențios. Chiar e bun, merge, face Eu treabă. l-am vândut ăla. Am avut unul acum câțiva ani și ne-am fost nemulțumit și l-am vândut. Dacă vreți de la La Makita, priză. e dublu la preț, dar este foarte bun. Este cel mai bun leaf blower pe care poți să-l iei în momentul ăsta de la Makita pe 40 de volți, acest UB001GZ. Okay. Nu am așa multe frunze. Nu a fost redus de Black Friday, că îmi luam unul, cam bateriile deja. Ai ceva experiență cu Ego Power? Da, super strong, dar bateriile scumpe. Scumpe. Da. Am o mașină din aia de tăiat iarba, de mână, cum îi spune, nu știu cum îi spune de mână, și aș fi vrut să-mi iau un aparat de făcut găuri în pământ, dar n-aveam în România când am vrut să iau eu. Le găsești la și de la Masif. Mi-am luat de Acolo la... le-am găsit. Da, Masif aduce. Eu mai cumpăr... Scule îmi cumpăr de pe Ziftul. E un site în Ungaria, Da? dar e mai ieftin decât orice în România. Ok. Uite, scule de toate felurile, dar problema asta rămâne bateriile. Sunt scumpe. Bateriile sunt scumpe. Dar cei de la Ego Power sunt printre cei mai strong, pentru că au baterii pe 56 de volți. Da. Deja oricum este o exagerare. Când ai depășit de 36 de volți, am auzit de la oameni din industrie că nu mai contează așa mult. Diferența nu mai e chiar așa mare pe cât se spune. Iar la tractorașele astea, am testat unul de la Ego Power, avea vreo 6 baterii ca să își facă treaba. Tu gândește-te că ții un Renault Zoe cu banii aia, Și pe care faci Uber și scoți banii. nu faci Uber, dar îi atașezi tot ce trebuie ca să tai iarba și tai iarba cu Renault Zoe. Ok, Da, mergem mai departe. mergem mai departe. Dacă tot am mai vorbit aici de inteligență artificială astăzi, Apropo de scump, mi-am luat căștile astea pe care le-ai și tu și m-a văzut cineva în magazinul de construcții, proprietarul magazinului de construcții și m-a întrebat cât sunt de scumpe. Și am zis, măi, prețul relativ depinde de la ce te gândești, nu zi în cât costă. Am zis, 1100 de lei. Nu, pai, ce să nu știu. La reducere. Nu, e incredibil de scump. Deci trebuie să te gândești că ceea ce pentru noi poate e un preț cât de cât rezonabil, e foarte mult pentru audiență. Pentru mine nu e foarte mult. Eu zic că o pereche de căști care te ține o grămadă de ani, în contextul în care astea sunt singurele mele vicii, nu am păcănele, nu beau, nu fumez, nu XYZ, e ok, eu pot să mă gândesc la asta ca fiind ceva rezonabil. Dar altfel ți-e greu să recomanzi o mașină. în România au foarte puține vicii de genul ăsta. Avem niște oameni care se dau la păcănele, dar consumul de droguri, eu sincer am mai ieșit la câteva funcțiuni sociale în ultima perioadă, nu am văzut oameni fumați sau să văd substanțe interzise în locuri de felul ăsta. Dar zic, mi-e greu să recomand un aparat de suflat frunzele la 1200 de lei. Sau o pereche de căști la... Tocmai de-aia ți-am arătat și variante de 100 de euro. Ok, da. Încep să prindă pozele cu Nano Banana Pro și se pare că aceste poze în care mogulii din AI s-ar fi pozat împreună au început să primească crezare. Aici puteți să vedeți într-o singură poză pe oameni care sunt concurenți și chiar unii dintre ei inamici. În aceeași poză Elon Musk, Sundar Pichai, Sam Altman, e și Jeff Bezos aici. Tim Cook, Mark Zuckerberg și Jensen Huang. De parcă au avut ei timpul să se întâlnească exact la un eveniment de pus lumea Da. la nu știu ce. De uite cum arată pozele astea. Arată foarte super convingător
Ia uite, inclusiv la o petrecere. Suntem în punctul în care Și e rău pentru că slopul, pozele astea fac daune. pentru că oamenii chiar cred, pentru că în momentul ăsta Dar nu pozele astea trebuie să crezi. sunt... Nu trebuie să crezi. Pentru că noi, chiar dacă suntem evoluați și avem o grămadă de reguli în societate despre cum să funcționăm și înțelegem să ne punem stop pornirilor animalice care ne-au făcut să existăm, creierul nostru nu e destul de avansat încât, da, nu e adevărat treaba asta și o șterg, rămâne acolo. Exact. Non è vero, ma è ben trovato. Nu e adevărat, dar arată bine. Da. Și eu cred că cel mai mare... Și sunt studii făcute o grămadă care spun este. că prima informație pe care ai primit-o are mai multe valoare decât toată dezmințirea de după. Dacă vă uitați la poza asta de la cheful ăsta cu multe sticle pe jos, cu Zuckerberg Da, și cu ăștia, o să vă rămână în minte și o să vă faceți aminte și sunt oameni care vor avea acest bias, că chestia asta chiar s-a întâmplat. Și eu știu din conversații, oamenii zic, mă, dar oricum, sigur fac ei din astea. Da. Non è vero, ma è ben trovato. Cum zice proful Borțon. Sora. Sunt o grămadă de clipuri făcute cu Sora care ajung în cele din urmă pe Instagram și nu sunt banate. Se vede și e logo de AI și se Pe vede... mine, pe mine m-a păcălit unul cu un bebeluș care a dat un pârț într-o grămadă de făină și cățelul a dat pe spate. M-a păcălit 3 secunde. Și au fost păcăliți oameni de clipul ăla cu profesorul nervos în universitate, că nu mai scrieți cu ChatGPT, că sunt enervante chestiile astea cu ChatGPT. Folosiți și recomanda alte chestii de scris cu AI. Și oamenii nu s-au prins că e reclamă la chestia aia. Dă-i scout-ul pe YouTube dacă vrei, teacher annoyed for using ChatGPT. Teacher annoyed for using ChatGPT. I'm gonna pass your resume to McDonald's. I told you the only AI allowed on this campus is Study Fetch. I feel for him, partly because there was a massive disruption going on in Oh my, any ăsta nu English cred. class. Ăsta a You mușcat-o. know what that screaming is for? Listen, man, you're about to be replaced. AI is going to do a better job teaching than you. Mamă. AI is gonna replace you, MF-er. Și ăsta a mușcat-o. E o compilație întreagă cu mai multe, deci aia nu e real, nu s-a enervat nimeni halul ăla. Deci, Poți să mai dă înapoi, că sunt mai multe, nu e ăsta singurul. I'm gonna pass your resume to McDonald's. I told you the only AI allowed on this campus is Study Fetch. Da, și sunt mai multe care dar se recomandă. văd aici că oamenii au fețele ciudate. Uite, se vede aici E că... o variantă care are ecran full screen doar pentru chestia asta. Nu o să-ți recomande. Trebuie să caută direct pe Google, pe aici în search. Deci, Cum vrei tu, că eu am scris cuvinte cheie, nu n-am zis. annoyed by students using ChatGPT. Primul. Uite-l. Tell which of you use ChatGPT. I'm gonna pass your resume to McDonald's. I told you the only AI allowed on this campus is Study Fetch. Stai, mai e unul. Trebuie să fie mai mulți. Tell which of you use. Nu, deci trebuie să fie o compilație, nu e doar ăsta. Uite. You think ChatGPT will pass your exams for you? Uite-te la părul lui. Da, da, dar oamenii se uită la... You use it again, you'll get a zero. Do you understand? La cine se uită? Technology is supposed to help you think, not replace it. You. I'm quitting. I'm done. ChatGPT is destroying this university. Study Fetch would have gotten you the A you wanted while actually learning. Și nu se prind oamenii, că mie mi l-a trimis cineva pe bun și a zis, măi, e reclamă la... Use AI to write your assignments. I'm serious. It is plagiarism. It is lazy, and it will not be tolerated in my class. You think I can't tell? I can every time. Do the work. Stop using AI. Și comentariile sunt multe, trebuie să dai pe cel care are cel mai multe vizionări. You guys are all going to work at McDonald's or worse, KPMG. Astea sunt foarte puține vizionări ce ai aici. Iată, astea sunt toate. Da. Asta e momentul acela în care inclusiv creatori, oameni care trăiesc toată ziua cu nasul în așa ceva, jurnaliști, încep să aibă o problemă să-și dea seama de diferență și dincolo de chestia asta, inclusiv cei care lucrează în inteligența artificială vor avea o problemă să facă diferența și eu cred că avem nevoie mai devreme decât prea târziu de niște filtre pe social media care să elimine complet și să penalizeze drastic utilizarea inteligenței artificiale dacă nu e marcată.
Dar noi suntem în urmă la prostire de pe TikTok. Da. Ce să facem cu AI-ul? Că asta Corect. vorbeam mai devreme, asta ar trebui să fie urmărit la fel cum e televiziunea și radio, ce se spune pe social media. Că e tot televiziune. E pe telefon, asta nu înseamnă că nu e tot televiziune. Hai să mai mergem un pic pe partea asta de inteligență artificială, pentru că totuși Statele Unite pedalează puternic în direcția asta, iar Donald Trump a dat o lege, bine, acum s-ar putea să dea o lege și în legătură cu Venezuela până când publicăm noi, prin care se accelerează, au masat trupe acolo în jurul Venezuelei. Problema este că un studiu recent spune că 70% din americani sunt împotriva unei invazii în Venezuela, deși Trump ar avea nevoie de o distragere de la dosarul Epstein. Vezi, uite, pentru că eu stau doar pe YouTube, cât de mult bias are YouTube încât eu nu am auzit de treaba asta. Da. Nimic. Știi, ți-am zis că am făcut un episod în care am vorbit despre nu știu ce și tocmai ieșeau americanii din Afganistan și m-au întrebat oamenii de ce nu vorbesc despre treaba asta și am zis la final că nu pot vorbi, că e embargo pe informații și mi-a șters platforma, clipul. Singurul clip șters de platformă, în care știam că n-am voie să vorbesc, că știu că asta e situația. Ok. Dar cercetarea în domeniul inteligenței artificiale va fi accelerată acolo și există acest o chestie, un plan de acțiune pe inteligența artificială, Genesis Mission. Așa, bravo. Iar practic o tratează ca un fel de a doua, nu știu, un fel de moon landing pe partea de inteligență artificială, încercând să fie primii. Și nu zic Skynet Mission. Habar n-am. Dar este un push puternic pe inteligența artificială și asta mă aduce... Fără legi de regulat. Nu ca la noi în Europa. Și la noi va fi un pic de regulat, dar asta mă aduce un pic la... N-aș intra foarte tare pe ce fac americanii, ci pe ce a încercat să facă Nicu Șordan săptămâna asta la Palatul Cotroceni. Așa. Ai auzit de summitul acela? Unde Pentru digitalizare? Da, și am urmărit câteva chestii. Ai rămas cu ceva? Da. Cu ce? Serios, sincer. Eu am fost acolo. Am fost invitat. Cu o deschidere a României pentru a schimba sau deschiderea lui pentru a accepta schimbările din partea afacerilor. Okay. Veniți cu legile, spuneți-mi ce vreți să facem și noi suntem deschiși. Ok. Mi-a plăcut el, mi s-a părut deschis și uman și... Okay. Așa este. Și chiar le-a spus organizatorilor că le-a oferit sala și le poate promite că va oferi sala din nou, dar a chemat mediul privat să se implice și pe care au sărit un pic ca arși cei din ONG-uri, dacă ține să crezi. Cei de la Code for Romania au spus că ei nu sunt de acord cu implicarea mediului privat în crearea de politici și software pentru partea guvernamentală și că o să vă anunțăm noi în următoarele săptămâni, și aici am o problemă cu chestia asta. Mi se pare, și o să o spun cu toată sinceritatea, i-am mai susținut pe cei de la Code for în trecut, mi se pare lipsit de respect față de oameni și ca să vă și arăt postarea. Nu, într-un fel a arătat că suntem într-o poziție... Nu a arătat, a recunoscut că suntem într-o poziție slabă când vine vorba de treaba asta. Noi suntem într-o poziție slabă. Uite, spre exemplu, de ce Code for Romania nu a participat la summitul pentru guvernanță digitală organizat la Palatul Cotroceni? Summitul ăla, ca să înțelegeți, a fost o colecție de speech-uri și de conversații pe o scenă în care s-a vorbit despre bune intenții în această zonă. Nu am văzut încă nimic concret, dar bune intenții din toate părțile și o deschidere, iar președintele chiar a venit și a spus că el cheamă pe toată lumea să vină cu propuneri pentru că în zona guvernamentală chiar nu există resurse sau nu există soluții în momentul ăsta. Poate ar exista resurse, dar sigur nu există idei și soluții. Și am un invitat foarte, foarte interesant în acest weekend, un om care a ieșit de sub o piatră după vreo 5 ani, care n-a vorbit în public și care vorbește fix despre chestia asta și cum a rezolvat-o el. Nu vă dau mai multe spoilere, dar se leagă cu ce am vorbit acolo. Însă, mesajul lor, am decis să nu participăm la acest eveniment pentru că avem semne de întrebare cu privire la unii dintre inițiatorii săi și obiectivele lor. Nu zice care. Lipsa de claritate a fost adâncită de poziționarea președintelui României, care a reiterat invitația exclusivă făcută către mediul de afaceri de a veni cu proiecte de lege gata scrise. Nu este o invitație exclusivă. A chemat pe oricine care vrea să se implice și el zice, nu vedem nicio justificare pentru care președintele și guvernul susțin aceste puncte de vedere, în același timp în care refuză în mod direct fie dialogul, fie reformele propuse de noi pentru digitalizarea României, precum și oferta concretă, gratuită și dezinteresată de sprijin, cu transfer de know-how, soluții, procese și resurse umane. Ei spun că ei s-au oferit să facă toate chestiile astea, doar că guvernul și președinția nu-i bagă în seamă. Dar nici ei n-au venit la o discuție de genul ăsta. Și uite, mi-a plăcut întrebarea pe care a pus-o Teo Ghenciu. Jurnalistă,
și o bună prietenă și chiar a întrebat care sunt semnele de întrebare pe care le aveți și referitor la cine. Și eu răspuns, te invităm să urmărești episoadele săptămânale în care vom prezenta toate aceste detalii. L-ai Bă, răspuns pe bune sunteți youtuberi? Nu, e răspuns automat cu... Uite, e serviciul la care dă răspunsuri automate pentru întrebări cu cuvinte cheie. La o grămadă de oameni, nu mai știu care. Acum am închis Uite, tabul în final. am intervenit și eu și am Așa. zis, mi se pare prea puțin să faceți afirmații și apoi să ne cereți să vă urmărim câteva săptămâni pentru răspuns. Eu cum relatez subiectul? Cum îl relatez săptămâna asta? Că suntem aici, nu? Că voi l-ați relatat și ați Exact. exact. lucrurile în aer. Și zic așa, sunt foarte multe aspecte pentru a le putea include într-o singură postare, de asta am ales să facem episoade săptămânale. Dacă ai spațiu în podcastul tău, venim cu plăcere să discutăm mai pe larg aceste subiecte. Care-i faza? Că uite, ați făcut un carusel întreg, vrei să-mi spui că nu ți-au ajuns caruselul ăsta ca să ne spui care-i faza? Spune-ne care-i faza. Ain't nobody got time for that, bro. Pe bune, adică, mă scuzați, dar dacă chiar suntem cu toții bine intenționați în chestia asta, chiar vreau să vă aud punctul de vedere. Eu cred în ceea ce fac cei de la Code4. Plus că răspunsul ăsta putea să-l dea și președintele. Că sunt foarte multe aspecte care trebuie discutate, hai să o elaborăm mai departe. Da. Adică mie mi se pare că suntem în punctul în care cu toții ne considerăm puțin interesanți, favorizați sau favorizabili sau speciali. Toți vreți să fim un pic speciali. Încurajez pe cei de la Code4 Romania să nu se transforme în niște speciali. Știu că faceți cu bunăvoință, știu că faceți foarte mult voluntariat, știu că munca voastră de foarte multe ori nu e apreciată. Când se schimbă câte un guvern, sunteți lăsați în aer. Am toată încrederea în bunăvoința voastră. Nu lăsați bunăvoința aia să vă transforme în altceva. Gata. Asta este mesajul meu pentru cei de la Code4, dacă îi ajută și dacă vor. Și da, sunteți bineveniți. De următoarea ediție Curiosity poate vine chiar Bogdan Ivănel să ne spună care-i faza. Invitație deschisă. Dar pentru partea de digitalizare a României, deocamdată bune intenții. Știi cum au invitat să fie o imagine a digitalizării din România și am zis, măi, la cum arată, nu mersi. Da? Dar pentru primărie au făcut nu știu ce schimbări, s-au investit o grămadă de bani de la UE și m-am uitat și am zis, nu. Trebuia să explic cum funcționează, cum au avansat lucrurile, ce e bine și cum e bine. Care primărie? În țară, în toată, peste tot. Aha. Mă, sunt niște... Ceea ce era o mega onoare și mulți mi-au zis, măi, e foarte tare să faci treaba asta și am zis, măi, nu știu, nu e făcută cu ața albă, nu vreau să mă leg, mi-e frică. Da. Dacă v-am arătat mai devreme poza făcută cu Nano Banana Pro și dacă ați auzit de Google Gemini 3.0, care în momentul ăsta se pare că e forță, blană bombă forținii, umblă zvonuri în piață cum că ultimul Gemini 3.0 ar fi fost antrenat pe procesoare Tensor proprietare Google. Okay. Și pentru prima dată când un model de inteligență artificială de frontieră este antrenat pe orice altceva decât NVIDIA. Iar cei de la NVIDIA au ieșit public să facă și un mesaj, să dea un mesaj după chestia asta, pentru că după anunțul ăsta se pare că acțiunile NVIDIA au avut o mică problemă. Acțiunile NVIDIA au scăzut 3% după ce Meta, unul dintre clienții celor de la NVIDIA, s-ar putea să se ducă la Google să mai cumpere niște procesoare pentru data centerele lor. Ei spun că, de fapt, nu, procesoarele noastre sunt cu o generație în fața celor de la Google. O fi adevărată chestia asta, dar în momentul ăsta NVIDIA are 90% din piață și se pare că nu AMD este concurentul pe care toată lumea l-aștepta, se pare că chiar Google însuși va pune o problemă. Ce mi se pare mie ciudat este că, deși Apple are niște procesoare foarte bune pe arhitectura ARM și au nuclee neurale, M5-urile sunt foarte puternice pe AI local, nu reușesc să facă o soluție de data center din ele. Însă pe partea asta de procesare, aici este bătălia în momentul ăsta, iar una dintre declarațiile lui Jensen Huang mi s-a părut foarte, foarte maximalistă, dacă vrei. El a declarat într-un interviu că în momentul ăsta, dacă iei cu valoare de cost zero investiția în orice altă placă a concurenților NVIDIA, operarea va ieși mai scumpă decât dacă cumperi placa de la NVIDIA. Da. Asta mi se pare curaj maxim. Și Dan arată într-adevăr că cei de la NVIDIA au avans maxim, dar mai arată o chestie, că toată lumea e dependent de limbajul CUDA. Pentru că trebuie să scrii pentru plăcile lor și se pare că AI-ul așadar nu va fi sau nu poate să rămână pe un singur limbaj, pe o singură placă, pentru că pe partea de eficientizare mai este foarte mult de lucru. Asta, dacă vreți din nou să devenim un pic mai tehnici și pentru cei mai avansați dintre voi. Iar dacă nu v-a plăcut melodia mea de la început, s-ar putea să nu vă placă nici știrea despre care vreau să vă zic acum. Warner Music se pare că o să bată palma cu cei de la Suno
pentru a renunța la un proces împotriva lor pe modelul OpenAI versus New York Times, Wall Street Journal și alți giganți care s-au trezit cu conținutul lor piratat în interiorul anumitor modele de inteligență artificială. Că de unde știe sună cum să-mi facă o melodie inspirată din muzica unui artist de la Warner Music decât dacă n-a furat-o inițial. Exact. Da? Și se pare că o să bată palma, nu s-au dat încă detalii oficiale, dar deocamdată Suno face bani din chestia asta și eu cred că va continua să o facă. Iar cei de la Suno chiar au închis o rundă de finanțare, au mai adunat încă 250 de milioane de dolari de la investitori care cred în viitorul platformei și au ajuns la o valoare de piață în momentul ăsta de 2,45 de miliarde. Un soft de care n-a auzit aproape nimeni valorează 2,45 miliarde pentru că face muzică cu orice, face și manele. Știu. Eu am încercat i-am zis, m-am chinuit de câteva ori să-mi fac o melodie inspirată din Predator, din primul. I-am dat toate detaliile posibile și n-a știut să-mi fac. Acum știe, a apărut noua versiune. Săptămâna trecută? Da, a apărut un model nou în ultima săptămână. Uite. Ok, o să folosesc diseară să văd dacă e în stare să-mi fac o melodie inspirată din Predator, pentru că încă n-am lansat recenzie. Uite, hai să vedem ce e în trending în momentul ăsta. Da, scrie Predator Team Song. Pune-l să-ți fac o... Uite o melodie de 3,6 milioane. Are 37.000 de like-uri pe Suno, direct. Și poți să o și remixezi. Dar hai să vedem, cum ai zis? Hai să o creăm acum. Predator Team Song. Inspired from the Predator in the Jungle, sau nu știu cum. A song inspired by the Predator. Movie from 1987. Ca să nu cumva 87, din 87. Create. Și o să-mi dea, uite, V4.5 și mai există o versiune V5 preview, care îți dă mai scurt. V5 este nou. Ok. Dar văd că nu mai îmi dau pe V5 astăzi, cred că mi-am consumat creditele. Dar hai să vedem pe V4.5. Cred că ai găsit un glitch. Ai hackerit Suno. Știi filmul, nu? Știi coloana, o ai în cap. Da, un pic, da. Poate versiunea 2? Pic. Nu cred că știe filmul. Și acum un pic de original. Predator OST. În fine, hai. Și am dat instrumentele, am zis, fă-mi așa. Bloggerii culinari încep să aibă probleme, inclusiv în prezentarea lui Andrei Carpati de mai devreme. Omul are o aplicație prin care generează imagini pentru meniuri. Așa. Și se pare că anul acesta încep să apară vloggeri culinari cu AI. AI slop recipes are taking over the internet. Uite, spre exemplu, această Lindsay pe care o vedeți aici, pe care o mai cheamă și Nora. Da, e perfect de înlocuit. Și asta e treaba, că sunt perfect de înlocuit lucrurile care merg oricum slab. Păi și ce facem cu Jamiluța? Jamila nu merge slab, că e ea. Păi e ea, dar o să o mănânce AI. Pe ea nu, pe Jamila nu. Nu? Nu cred. Uite, știi pe Salmonella? Nu. Salmonella? Salmonella. Cu animațiile acelea, cu desene. M-a speriat că mi-e Salmonella. Salmonella. Să fii vlogger culinar să te cheme Salmonella este prea aproape de Salmonella. Da. Făcea desene animate foarte interesante. În fine, am vrut să zic că ingeniozitatea și inventivitatea omului și uite, el are, poți să tai în Google să search cum desenează. Desenează în cea mai slabă calitate posibil, dar el e om și el vorbește și doar punctul de vedere al lui ca om poate să funcționeze. Da, dar pe Facebook și în alte locuri de genul ăsta o să meargă așa ceva. Da. Și aici poți să vezi daily recipes, homemade Mexican recipe. Deci aduți aminte când vedeam pâine împletită în formă de cal. Și ești terminat. Da. Te-a terminat treaba asta. Exact. Adică... Pentru că multă lume consumă lucrul acesta, dar nu repetă rețeta, așa că ești terminat. Ia stai așa. Nu pentru că sunt bune, ci pentru că sunt multe. Și ești îngropat sub sarmale toată treaba asta. într-o
formă de semilună. Ouăle de sarmale într-o formă de semilună. De ce n-ar putea să meargă de sărbătorile astea să fac și 1000 de like-uri pe un grup? Exact. Cât timp lucrează Gemini aici? Nano Banana Pro, că de-aia am plătit pe Pro. Așa. Designing rustic sarmale. Ne arată cum se gândește și vine poza. Îmi fac like-urile? Da, cum să... Mă lansez. Uite și tu, e tradițional, e frumos. E preșul, iar, deci... Măicuța asta a făcut aceste sarmale aburinde și nimeni nu apreciază. E soba. Bunica mea care e soba din aia. Ai văzut? Nu, le-ai nimic Aici cu toate. suntem. Ne-a dat o știre frumoasă din spațiu mai devreme. Așa? În momentul acesta, suntem într-un moment istoric când sonda spațială Voyager 1 este la o zi lumină de Pământ. Mamă, Ce înseamnă o zi lumină, Alex? înseamnă 300.000 de kilometri ori 24 de ore. Nu, cât e 20? Ori 24 ori 60, ori 60. Cât e asta e departe? 16,1 miliarde de mile. Asta înseamnă undeva la 20 de milioane de kilometri? Mai mult. Da, mai mult. 22. Deci Voyager 1, lansat în 1977, a explorat deja Jupiter, Saturn, 26. a ieșit din sistemul nostru solar după cunoștința mea, nu? La o zi lumină deja, e de ceva timp, că avem 8 minute de la Nu, soare. a trecut de toate cele de cu câțiva ani. Da. Și acum, în noiembrie 2026, a depășit pragul acesta de o zi lumină. Când a depășit aceste 16,1 miliarde de mile distanță de Pământ, 26.000 de kilometri. 26.000 de kilometri. Mulți oameni sunt speriați din cauza discurilor care se află pe Voyager cu privire la oameni, dar au fost făcute în 2 săptămâni, s-au strâns informațiile de acolo, modul în care înțelegem noi cel mai bine reprezentarea umană și foarte, foarte greu să-și dea seama cineva că se referă la noi. Pentru că au greșeli, au erori și au dat seama multă vreme după aceea că au greșit, le-au făcut pe fugă. Deci nu o să-și dea seama nimeni că e vorba de noi. Okay. Au încercat să facă structura ADN să înțeleagă și să facă un limbaj binar ca să înțeleagă că suntem inteligenți și cam de pe unde suntem, dar direcția e greșită, reprezentarea e greșită și oricum nu se așteaptă nimeni să înțeleagă ce e acolo despre noi. Mi se pare fantastic însă că un obiect făcut de mâna omului este la o zi lumină, în condițiile în care Universul are miliarde de ani lumină distanță. Da. Deci, E nimic, sărac. Deci, cumva e ca și cum am aruncat eu chestia asta pe masă un pic mai încolo. Da. În universul ăsta. Mai avem doar câteva știri și ne apropiem de final. Avem un telescop care caută planete habitabile în The Goldilocks Zone și ne întoarcem la discuția noastră de mai devreme. Avem un prim telescop privat, din câte știm, Da, asta este... care să caute exoplanete. Obsesia noastră pentru exoplanete încă trăiește. Trebuie să atragi finanțare cumva. Eu cred că asta e totul. Cred Păi că asta trebuie caută să și, ce atragi crezi? finanțare. Ca ONG-urile. Exact ca niște ONG-uri. Acest Space Telescope se numește MAUVE și arată de dimensiunea unui geamantan, dar este gândit pentru Deep Space Astronomy. Și va trebui, evident, cel mai probabil lansat de o companie din Marea Britanie, Blue Sky Space, și va fi lansat cu una dintre lansările SpaceX. Nu cu ale noastre? Nu cu Jupiter? Aparent nu. Ok. E mai ieftin. Adevărul că SpaceX bate la costul per kilogram. Ok. Lansările lor sunt mai ieftine sau tot ieftinite, tot cobor cu factor de magnitudine. Și ar trebui să iasă din atmosfera noastră, să fie la cel puțin 32 de kilometri, să iasă din atmosferă ca să poată să, într-adevăr, să se poată uita, să caute exoplanete, dar trebuie să vă imaginați că dacă 32 de la suprafața Solului? Da, minim. Asta e minimul. Păi nu e 100 minim. Aparent, ei vor să iasă din prima parte a atmosferei. Să iasă din ionosferă. Nu, scuze. Aia e deasupra. Stai puțin. Deci el nu va căuta după imagini, va căuta după ionosferă, de fapt. Ok. Aici am greșit. Am citit greșit. Am vorbit despre chinezi. Ai dat o știre mai devreme. Păi n-am zis-o până la capăt cu mașina.
Au încercat să... Ajungem la auto imediat. Nu, Ok. am vorbit de cum am aducem chinezii înapoi de pe stația spațială. E la partea de știință, că v-am vorbit despre emoții cu Dragoș Cărneci săptămâna trecută. Oamenii se pare că au 3 tipuri de conștiință. Mai avem o știre tot așa din știință pentru voi. Bine, acum sunt tot felul de teorii în legătură cu chestia asta. Se pare că oamenii au mai multe tipuri de conștiință și nu mai există un singur centru în creierul. Nu există centri în creierul nostru. Se pare că nu e toată teoria asta cu anumite... Centrul, nu știu ce, nu există. Emoțional și La centrul- fel cum eu credeam, spre exemplu, că noi avem pe limbă zona de Zone. dulce, nu există. Și asta este un mit. Încep să pice tot felul de mituri de Păi felul și cum ăsta. faci cu centrele, cu oamenii care au avut câte o rană în zona XY pe creier sau au avut o tumoră care a apăsat pe nu știu ce și i-a schimbat comportamentul? Păi schimbă comportamentul, dar toate sunt destul de difuze. Nu există un centru. Nu există centru, există zone difuze și se pot crea ocolișuri. Știi că sunt oameni care își pot face recuperare Se adaptează. după astfel de se lucruri. mută. Cred că doar pentru chestia asta am putea să mai facem încă un episod. Se avansăm destul de tare pe partea asta de cercetare pe cancer, pentru că am citit un articol foarte interesant despre de ce fac balenele mai greu cancer. Pentru că se pare că cancerul este legat de mărimea mamiferului și noi suntem un mamifer suficient de mare și trăim suficient de mult timp încât să ajungă la un moment dat replicarea să facă cu eroare. Cu cât e mai mare creatura, cu atât e mai periculos cancerul Exact. și mai prevalent. Dar Exact. totuși balenele nu l-au, ceea ce le face excepționale. Și știi de ce? De ce? Uh, Au metabolismul foarte lent? Au un mecanism de autocorecție care, în momentul în care apare o celulă aberantă, nu va fi lăsată să se multiplice. Au un mecanism de autocorecție cumva. Ok. Și de-aia au supraviețuit atât de mult, fără să le decimeze cancerul, care mai nou, printre oameni, printre cunoscuții mei, știu deja foarte multe cazuri. Am citit și eu tot legat de cancer, că se face un studiu care studiază. Cancerul se mută și încearcă să păcălească tratamentul, zice, eu nu mai sunt cancer și acum am descoperit niște metode noi în care să prindem din nou cancerul atunci când se aplică tratamentul, ca să nu se mai mascheze sau să mimeze celulele sănătoase, pentru că făcea treaba asta cancerul și devenea ineficient tratamentul, că știi că... Da. Da, e groasă asta cu cancerul. La balene, spre exemplu, ce au descoperit este că nu și reîmprospătează la fel de mult celulele ca noi, pe alea sănătoase le păstrează mai mult timp. Deci, practic, copiatorul nu ajunge să facă copiile proaste, cum se întâmplă la noi, știi? Că se tot recopiază. 7-8 ani se schimbă. Cele mai longevive celule din corpul Din nostru inimă. au 7 ani, alea din oase. Din oase, nu din inimă? Eu așa știam că din oase. Ok. Știam că inima e cea mai... În fine. Cu toate astea, balenele, tot așa, going down the rabbit hole, există populații din astea inuiți sau nu știu pe unde, care povestesc că urmăresc timp de 2 generații câte o balenă, care, știi, asta e balenă de pe vremea lui bunicu. Se pare că balenele trăiesc 2 vieți de om. Cât de tare. Asta mi se pare mega tare. E un articol foarte interesant pe NPR, unde acolo am găsit povestea asta. Hai să dăm știrea de auto de care spuneai. Ok. Până când mi-o dai tu, dăm link-ul, dăm airdrop la știre. Hai să vă zic că avem totuși o anchetă penală în cazul Euroins. Dacă v-au șocat costurile la RCA, țeapa uriașă de la Euroins și nu numai este cea care ne-a adus în punctul în care, pentru foarte mulți români, RCA-ul a ajuns să fie la fel de scump precum Casco. Am pe cineva în familie care a primit o ofertă de 500 de euro pentru un RCA la o mașină de 8 ani, mi se pare. Care nici măcar nu e o mașină scumpă. Și eu la mine am asigurare... Nu știu ce au făcut și nici nu mi-am bătut capul să mă uit în documente, dar dacă îi găsesc... Cereți mai multe oferte. O recenzie proastă, pentru că mi-au dat direct asigurarea și zic ok, nici nu zic că e ridicol. Nu zic, nu serios. RCA, 3.000 de lei? Peste. Și ai plătit? Sper că n-ai plătit. Am plătit. Da, să-ți dau eu un broker. Am plătit cineva. Pentru că am înțeles că e pe 3 ani și am zis, eu plătesc pe toată odată, zic ok, atunci e rezonabil. Deci mi s-a părut că e prețul pe 3 ani și m-am uitat și în documente și am zis, ok, pare că e pe 3 ani. Dar nu există RCA pe 3 ani. Ai luat-o pe 3 ani? Am crezut că am plătit-o în avans pe 3 ani, știu că nu există, dar doar așa am putut să în combinația de la Euroins avem așa, foști șefi români și bulgari, sunt suspectați că au devalizat cu intenție compania. Nu să vine să crezi. Compania care dă cele mai ieftine RCA-uri din România, dați apă? Păi normal, a fost aproape o schemă Ponzi. Da. Da? Tu știai că ai RCA,
dar de fapt n-aveai RCA și pe tine nu te interesează că e răspunderea față de alții, e răspundere civilă, nu e casco și atunci pe cei mai mulți români nu e interesat de ce e atât de ieftin. Problema care este că nu e interesat nici pe cei de la ASF, iar acum poliția trebuie să înceapă să strângă cioburile după ce incompetenții și corupții din această autoritate de supraveghere financiară, pe bani foarte mult, s-au uitat în partea cealaltă. Și acum plătim cu toții RCA-uri mai scumpe și am mai aflat niște chestii apropo de treaba asta. Unul din motivele care ne-au dus la costuri atât de mari la RCA, nu o să-ți vină să crezi care e, nu este reparația în sine. Starea proastă a drumurilor? Nu? Lipsa limitatorilor de viteze? Radarilor? Nu. Viteza pe efectiv, trafic? pe partea de Accidentele? despăgubire. La partea de despăgubire e cheia. Nu știu. Mașina de schimb. S-au umflat notele de plată la RCA cu mașina de schimb, pentru că sunt foarte multe serviciuri care și-au făcut serviciu de rent-a-car și țineau mașina foarte mult în reparație, îți dădeau mașină de schimb și ajungeai să plătești pentru o mașină de schimb, bine, pe asigurarea vinovatului și 100, 200 de euro, 300 de euro pe zi. Da. Și dintr-o dată nota de plată devenea foarte mare și conform legii asiguratorul trebuie să plătească și chestia asta și se pare că sunt situații în care se taxa de 3 până la de 10 ori mai mult decât ar fi costat o mașină de schimb pe piața de rent-a-car. A primit un prieten un Mazda 5 care costa vreo 3.000 de euro la 1.000 de lei ziua. Mașină de schimb. Dar dacă nu plătești tu și tu te gândești că dacă nu plătesc eu nu Și omul contează. n-a vrut, a avut responsabilitate față de banii aia și a zis nu, mă duci cu duba nu știu ce și îmi închiriez eu mașină decât să fac treaba asta. Venit omul din Elveția. Știu că este adânc ascunsă în interiorul acestui episod de Curiositate, dar dacă ai ajuns până aici, te încurajezi să refuzi mașinile astea când vezi valoarea prea mare, pentru că dacă te duci după aia la decont, asiguratorul s-ar putea să nu-ți plătească decontul, că o să zică că este umflată și că știai. S-a ajuns în situația în care sunt oameni care nu și-au mai luat banii pe RCA, pe reparația pe asigurare, pentru că asiguratorul a refuzat să plătească, exact cum ai zis tu, că e prea scump și zici, păi cum? Și te duci la cel care ți-a reparat și ți-a închiriat mașina și zice, nu, mai timp mă plătești tu și tu te duci să decontezi de la RCA. Exact. Și tu rămâi în aer, pentru că ăla zice că nu e prea mult și ăsta zice, da, dar tu ți-ai asumat că o să mă plătești tu dacă nu ți-ai banii de la asigurare, oricum. Că e pe barba ta. Asta este un tun și o țeapă pe care l-am aflat recent, o să încerc să-l documentez și poate fac un material pe subiectul ăsta. Țepe la RCA, nimeni nu se aștepta, oare? Hai să fim serioși. Hai să vorbim un pic de... Unde era știrea pe care mi-ai dat-o? Asta. Așa. Hai să vedem. Ce s-a întâmplat? Compania Sherry, care are colaborare acum cu Land Rover, Range Rover și de la anul Freelander o să fie făcut de Sherry, a vrut să copieze reclama făcută de Land Rover acum câțiva ani, în care a urcat cele 999 de trepte până în sus, cu foarte mult... Acest full wing X-Trail. Da, cu foarte mult joa de vivră Range Rover-ul, iar full wing-ul n-a reușit, a dat înapoi și a rupt și podul. Da. Și a cerut scuze compania, a zis că va repara, că a fost o problemă de la nu știu ce cablu care s-a învârtit între roți și a încercat să pună vina pe altceva. Dar se pare că nu oricine poate să facă un Range Rover sau Land Rover. Știi clipul original cu Land Rover care urcă până sus? Da. N-a fost ușor, se pare că. Nu este chiar atât de ușor. Mai sunt niște tentative de genul ăsta, spre exemplu, cei de la BYD au făcut o Denza care virează lateral, care a urcat tot așa un drum. Și asta se învârte pe loc, ca un tank, nu știu ce. Da. Chinezii totuși au avans tehnologic pe Și zona între asta. 16 și 22.000 de dolari, pardon. La noi o să fie 70.000, dar te pune întrebarea, mai dacă au făcut-o în 16.000 și dau 70.000, eu am calitatea unei mașini de 16, nu de 70. Da. Deși s-ar putea să te surprindă un lucru. În China mașina asta nu s-a făcută de oameni. De fabrici cu roboți? Din ce în ce mai des. Okay. Au început să dispară oamenii în fabricile alea. Fabricile lor sunt puternic tehnologizate, sunt super avansate din punct de vedere manufacturare. Mulți roboți industriali sunt deja produși în China. Deci, recomandarea mea este să nu discredităm încă procesele lor. Greutate. Eu cred că... La mine e chestie de greutate. Ultimul lucru la care mă uit. Când mi-aduci mașina la sub 2 tone, atunci discutăm. Dar câtă vreme vorbim de... Uite, eu chiar o să fac un material despre această Denza. O să ating și pe asta. B5 Sand Dune. Au ei un test
cu o Denza B5 care urcă, cred că Denza e, care face niște chestii de genul ăsta. Ok. Bine, este răspunsul lor, este BYD Leopard 5, dar este tot ca o Denza B5 și este răspunsul lor la Land Cruiser, la Toyota Land Cruiser. Da, Kia, Hyundai fac un răspuns mai bun, dau un răspuns mai bun. Cu EV6, 9 și... Ia, hai să vedem. Iese? Pot să iasă. Dar nu contează, nu? Dar n-ajungi în situația oricum ai fi. Îți iei o Toyota, îți iei un Highlander pentru treburi din astea, nu... E mai ieftin cu 30.000 decât un Land Cruiser și, nu. și face aceleași lucruri, aproape aceleași lucruri, 90%. Eu cred că secretul în industria auto, asta este că dacă le oferă oamenilor 90% dintr-un brand premium la jumătate de preț, oamenii nu vor să pe gânduri, pentru că ne întoarcem la discuția așa a crescut despre Toyota, preț. Honda, Kia, Hyundai, toate așa au Și crescut. acum o vor păți și ele. Da. Sau nu? Oamenii vor vota cu banii lor. Eu nu bat toba, nici a unora, Nu nici știu a ce să altora. zic. La cât de puțini oameni mai vor să-și cumpere mașini și cât s-a comodificat ideea asta de mașină, nu știu. Ai văzut și Audi a ajuns să trebuiască să-și scrie numele pe mașină ca să știe lumea ce e. Nu, se pare- este o colaborare cu SAIC în China, În China. unde este un joint venture și este un brand pentru piața chineză. Păi știu, dar oricine ar trebui să recunoască că e Audi. Eu aș vrea să pot să-ți spun cum se conduce un Audi, dar aștept de luni de zile o programare la un test drive la ei. La care Audi? La Audi România. Ok. Oricare model Audi. Eu aștept de câțiva ani la un ID3 și nu nimic. Nu. Mărcile europene nu au mașini de test drive pentru noi jurnaliști, apropo. Deci am avut în ultima săptămână... Nu, la Mercedes nu au probleme și nici la BMW. Dar la Tu n-ai Volkswagen la Mercedes? am primit mașini de test, n-a fost stres. Eu nu mai primesc de 3 ani de zile. Eu am primit, a fost ok. Ok. La Porsche nici n-am încercat. Că de ce să încerci? Uite, la Porsche am primit. Am condus Taycan. Cum e? Taycanul este foarte surprinzător de Față sportiv. de Model 3. E mai sportiv, Dar e și mai fâșneț? cu siguranță. Da. Nu, mai agil. E mai agil. Serios? Da, este. Taycanul este, doar că e mai scump. Nu, mă refer la piața second. Hai să vorbim repede un pic despre Volkswagen, care spun ei că pot să facă o mașină în China la jumătate de preț față de competitori, pentru că ar avea tehnologie suficientă și Volkswagen plănește să lanseze 30 de modele electrice în China, electrificate sau electrice. Să nu amestecăm lucrurile. Electrificate înseamnă și plug-in hybrid, că în China se vând amândouă. Este piața cu cea mai mare creștere. Și apropo, Pentru că îți dau plăcuțe de matriculare gratis față de mașini în pe anumite combustibil. orașe, nu în toate. Dar și și este un factor. Este și Că este te un costă factor, 10.000 de însă dolari o competiția plăcuță. devine reală în China de la anul pentru că dispar și la ei subvențiile. Ok. Sunt tare curios cum o să evolueze chestia asta. Acum să sperăm că o să le aducă și în Europa, pentru că chiar avem nevoie de competiție. Eu cred că ce vom vedea în 2026 va fi în sfârșit răspunsul industriei europene la șocul pe care l-au avut când s-a lansat Tesla Model Y. Ăla a fost momentul de inflexiune când au văzut producătorii europeni că Model 3 n-a fost un accident și că Model Y le va mânca prăjitura, ceea ce s-a și întâmplat, că a fost lider de piață vreo 2 ani. Acum eu cred că vom vedea ceea ce s-a apucat să facă, pentru că ciclul de proiectare și scoatere din fabrică a unui model nou durează minim 5 ani. Și se întâmplă la anul. Eu vreau să trecem cât mai repede la mașini electrice pentru a avea mai multă liniște în oraș. E Da. atât de multă gălăgie la noi. Dacă te duci în alte orașe europene mult mai mari, așa de liniște, au ori hibride foarte multe, ori electrice. Și auzi scuterele, le auzi de la distanță că purie de zici că nu e adevărat. E foarte gălăgie la noi. Vrei să mori pe stradă de gălăgie ce e. De asta are toată lumea AirPods. Ca să mai acoperi din Și nu e sunet. neapărat sănătos. Nu. Însă mai avem o problemă, a început sezonul de încălzire și o să începem să vedem... Adică? Adică încep oamenii să page pe foc. Ok. Și nu mai avem vegetație care să filtreze atmosfera și când nu bate vânt, în zilele în care nu bate vânt, o să începem să vedem senzori de calitate a aerului roșii în oraș, tot mai des așa. Nu, deci la mine, pentru că eu stau la țară, e insuportabil. Eu nu mai pot să ieși din casă. Sobele. Sobele care se pornesc toate cu petul, petul e sfânt. Trebuie să pornești focul cu un pet. Nu există. Deci e în ADN. Și după aceea se tot ard în grădină, gunoaie Deșeuri. peste gunoaie.
Și, deci la noi e așa, ai ieșit din mașină în garaj, din casă în garaj, din garaj pe poartă, cu mașina. Și ai ajuns la destinație, te-ai dat jos din mașină și ai intrat în altă clădire. Nu există mișcare. Ieșit în natură sau plimbat cu bicicleta, nimic. Serios? Păi știi ce te-ai mutat la țară? Apoi asta întrebare, de ce te-ai mutat la țară? Pentru că în momentul ăsta, odată ce începe sezonul de încălzire, avem poluare masivă peste tot și asta este una dintre cele mai mari probleme despre care nu se vorbește la autoritățile din țara asta. Efectiv, nu avem autorități. Nu avem gardă de mediu. Deci eu am sunat la poliție când deja se vedea dâra de fum până la ieșit. Ieșiți afară să vedeți dâra de fum de la incendiile de cauciucuri. Că până acum n-am zis nimic, dar se vede până la voi la secție și trebuie să vă autosesizați. Pentru că există poliție de mediu. Și e în ADN la noi că trebuie ars. Și e de la oameni normali, simpli, până la directori de bănci. Ultimele știri pe amenzi pentru focuri ilegale de la Garda de Mediu sunt din iulie. Din iulie. Asta e sezonul de încălzire, se ard deșeuri pe câmp, este o grămadă de chestii. Iar la noi, la Corbeanca, spre exemplu, a ieșit la iveală. Așa? Am descoperit noi dintr-o dată, cum că la marginea localității, lângă cimitir, s-au stocat ani de zile deșeurile comunității ilegal de către cine crezi? Primar? De către primărie. Okay. Iar acum, oameni din vechea echipă, unul dintre foștii viceprimari, ia la întrebări primăria actuală de ce nu rezolvă problema celor deșeuri pe care ei le-au lăsat moștenire. Este un meci din ăsta politic absolut stupid, în care pierdem evident cu toții, pentru că Corbeanca, una dintre cele mai prospere, teoretic, comunități, care nu are nimic trotuare, dar are o mare problemă cu deșeurile. De fapt, în toate comunitățile avem această problemă cu deșeurile. Și cu focul, și cu poluarea, și cu fumul. Deci eu, la treaba cu sobele, n-ai ce să faci, oamenii trebuie să-și facă căldură. Da. Dar nu trebuie să ardă gunoaiele în curte, pentru că se ridică. Da. Și se compostează. Pune frunzele, pune-le la primăvară peste plante, că s-au făcut nutrienți acolo. Nu trebuie să le arzi. Ia să vedem dacă găsesc eu. Și vezi câte o grămăjoară de frunză pusă la poartă care umple tot de fum și la dioxid de carbon. Sau cum dacă nimeni nu-i oprește pe oameni ăștia să dea foc la deșeuri, vor continua să o facă, iar autoritățile nu fac chestia asta. Cimitir, Și e rău că-ți otrăvești tu, oamenii, localitatea, te otrăvești pe tine, otrăvești copiii, otrăvești animale, otrăvești tot. Da. Și când vezi un român patriot că își otrăvește țara, zici, nu are sens ce faci tu aici. Nu poți să înțelegi ce se întâmplă aici. Nu poți să fii tu patriot și... Asta o fi cimitirul? Știi pe cineva care instalează sisteme de suspensii pe mașini? Aș vrea să-i pun niște olănți la mini ca să meargă un pic mai bine. Mă enervează că tracțiune față. Te-ai plictisit deja de mașinuța ta electrică? Nu, ca mașinuță merge din colo-colo, e foarte, foarte ok. Mă enervează că tracțiune față, trebuie să mergi mai domol? Mai domol. Dacă nu știți la ce ne referim, aruncați un ochi, dacă tot am vorbit despre mașini, la clipul nostru în colaborare despre Mini John Cooper. Am fost sincer cu privire la mașină. A fost sincer. N-am umflat nimic. Da, n-am umflat nimic, e adevărat. Dar Z4-ul ăla mi se pare cea mai frumoasă mașină pentru banii ei. Mai sunt mașini faine. Mai un pic cam joasă. Să știi că un pic cam joasă, o să dai cu ea. Ai grijă. O să o dau, dar nu eu zic că doar mă uit după ea. Păi toți ne uităm. Că sunt mașini, adică încă există mașini faine. Bine, dau stop la rec aici. Am ajuns aproape de final. Vreau să-i mulțumesc lui Alex Cosma că și-a făcut timp să vină aici. Cu plăcere. Sper că am fost ok și entertaining și prezent. Vreau să-i spun cu toată recunoștința că mă surprinde de fiecare dată când îl sun și el zice da. Nici nu stă pe gânduri, nu spune că e ocupat, că are altceva de făcut și e o mare bucurie să te avem aici. Miercurea eu am plănuit să am zi deschisă. M-ai chemat miercurea. Dacă m-ai chemat vineri ar fi foarte greu să zic da. Da? Da. Ok. Vă mulțumim dacă ați fost alături de noi. Da, și... zice. Tot aș zice. Până acum nu m-a refuzat. Da. Vă mulțumim și vouă dacă v-ați uitat. Dacă ați rezistat până alături de noi, până aproape de final, înseamnă că e important ce găsiți aici. Și dacă vi se pare util și valoros, nu dați doar un like și un share, poate vă abonați. Mulți dintre cei care ne urmăresc nu sunt încă abonați pe YouTube, deși nu ne ajută foarte tare chestia asta, dar e important pentru algoritm. Dați un comentariu și poate deveniți membri. Alegeți să deveniți membri, dați join sau alătură-te și cotizează în fiecare lună pe canalul meu și pe canalul lui Alex, dacă vreți conținut de foarte bună calitate. Și cam atât pentru astăzi. Atât. Gata. Like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie
este bine? Și Auzi, data fie- trecută și data trecută m-ai pus la fel și nu știu ce să zic. Și să vă fie... Îl băgăm pe Radu din episodul anterior. Ce să vă fie? Să vă fie... Numai bine. Numai bine? Ok, să vă fie numai bine. Să vă fie numai bine.